Copiii din sat o tachinau pe mica Liza cu o broască. Fata avea ochi negri strălucitori, păr roșcat împletit în două cozi strânse, care făceau ca fața ei să pară complet rotundă, și o gură mare și roșie, iar fața ei era presărată cu pistrui. Liza purta o salopetă verde, pe care o iubea foarte mult. Asta era suficient pentru a primi un nume jignitor. La început, fata încerca să se bată cu agresorii ei, dar, deoarece majoritatea erau băieți, bătăliile erau deja pierdute. Mama Lizei, Varvara, se supăra de fiecare dată când o vedea pe fiica ei întorcându-se acasă după joaca de copii în stare proastă. Părul era răvășit, salopeta verde avea găuri, iar palmele erau pline de zgârieturi. Varvara vorbea cu fiica ei, rugând-o să nu se mai amestece cu băieții. Ei sunt mai puternici decât tine, striga ea în disperare. De ce te bați cu ei? Nu vreau să mă numească broască, răspundea fiica. După un timp, mama a înțeles că trebuie să schimbe tactica. După o altă bătaie a fiicei, când aceasta s-a întors cu un cucui sub ochi și cu un picior aproape rupt, Varvara a spus: "Dar de ce, de fapt, te supără?" Liza s-a uitat surprinsă la mama ei. Ea știa foarte bine care era cauza bătăii. De ce întreabă? A uitat? Băieții mă numesc broască, mamă. Varvara a ridicat sprâncenele, surprinsă. Oare broaștele sunt rele? Liza a deschis gura. Probabil că nu. Cu precauție, a spus ea. Dar nu sunt frumoase. Are? Liza nu putea înțelege dacă mama vorbește serios sau glumește. Păi, sunt verzi, umede și crocote. Varvara a făcut că se gândește. Părerea mea este că verdele este o culoare foarte frumoasă. Este culoarea ierbii, a frunzelor. Și faptul că broasca este umedă este logic. Ea trăiește lângă apă și înoată mult. Deci, ce e cu a treia? Crocotește, a sugerat fiica. Rața crocotește, vaca mugește. Broasca crocotește. Ce e rău în asta? Liza s-a gândit. Dintr-un motiv oarecare, nu putea să-și dea seama ce este jignitor în asta. Deci, a spus în cele din urmă fata, nu este nimic jignitor în cuvântul broască. Se pare că așa este. Dar ei tot vor continua să mă jignească. Vor numai că totul nu începe atunci când te numesc broască, ci atunci când accepți asta ca pe o insultă. Liza a suspinat și s-a așezat în poala mamei. Varvara a zâmbit și a îmbrățișat-o pe fiica ei. Mămico, a spus fata, cât de deșteaptă ești. Mi se pare că știi totul despre tot pe lume. Varvara a suspinat. Dacă așa ar fi, fiica mea, dacă așa ar fi. Varvara s-a născut departe de Svelodolca. De la orașul ei natal, Sankt Petersburg, până la această așezare era aproape 2 zile cu trenul. Și nici măcar până în sat, ci doar până la stație. Iar de la stație mai era de mers încă vreo 5 kilometri pe un drum de pământ distrus. Când Varvara era copil, nici nu-și imagina că va pleca vreodată atât de departe de casă. Părinții ei erau oameni înstăriți și, în general, cultivați. Tata ținea cursuri viitorilor economiști, iar mama lucra vânzătoare într-un butic de haine scumpe. Varvara era singura lor fiică, un copil dorit, născut mai târziu. Chiar înainte de nașterea ei, mama și tata planificaseră viitorul fetiței, în ce grădiniță va merge, în ce școală va învăța. Ce va face în plus, va practica înnotul și șaul, că va intra la Universitatea de Arte. Fata a crescut ca o prințesă. Ordine, ascultare, bâlâândețe. Părinții nu se mai săturau de ea și nu observau că sub calmul și bâlâândețea ei se ascunde un caracter de oțel. Poate că Varvara nici măcar nu știa că are o voință de neclintit. Acest lucru s-a manifestat întâmplător. Când Varvara era în anul 2 de studii, i s-a propus să meargă vara în turneu cu teatrul studențesc. Varvara a acceptat. Era o oportunitate minunată de a acumula experiență, de a câștiga puțini bani și, în același timp, de a vedea multe locuri frumoase. În principal, călătoreau prin sate mici, unde practic nu erau distracții proprii, studenții jucau adesea în aer liber, iar dacă aveau noroc, în școli, grădinițe și biblioteci. Cel mai îndepărtat loc din turneul lor a fost Svelodolca. Acolo Varvara l-a întâlnit pe Alexei, profesorul local. A fost dragoste la prima vedere. Deși au petrecut împreună doar o seară după spectacol, când profesorul a invitat tânăra actriță să se plimbe pe malul râului, tinerii au decis că nu mai vor să se despartă. Dar a trebuit să se despartă. Varvara s-a întors acasă cu teatrul,
iar Alexei a rămas în sat. Încă o lună după aceea, s-au scris. Apoi Alexei a mers la Sankt Petersburg să ceară mâna iubitei sale. Părinții erau împotrivă. Ce nuntă! Striga mama Varvarei. Ai doar 19 ani. Și unde veți locui? A adăugat tatăl. Am casa mea. A răspuns Alexei. Unde? Continua mama să strige în sat. Mamă, tată, a intervenit deja Varvara în discuție, sunt de acord să mă mut. Dar tu nu ai trăit niciodată în sat. Și ce dacă? Mă voi adapta. Dar ce se va întâmpla cu studiile? Le voi termina la distanță. Nu au reușit să se înțeleagă. Părinții erau neclintiți. Să încheiem această dispută, a spus tatăl. Fie rămâi aici, cu noi, și uiți de prostiile tale din sat și de dragoste, fie nu mai ești fiica noastră. Varvara a strâns buzele și a dat din cap. Am înțeles. A luat mâna lui Alexei, l-a dus în camera ei, a strâns repede o valiză și i-a întins-o profesorului. Ești sigură? A întrebat el bâlând. Sunt sigură, a răspuns Varvara. S-au căsătorit imediat ce au ajuns în patria lui Alexei. Înainte de asta, Varvara s-a întâlnit cu viitoarea ei soacră, Anna Maximovna. S-au plăcut imediat. Anna Maximovna era o femeie foarte bâlândă și iubitoare, care lucra și ea ca profesoară, la fel ca fiul ei. Deși Varvara era o locuitoare a orașului, s-a adaptat rapid la viața de la țară. Îi plăcea viața calmă și liniștită care curgea acolo. De la soțul ei și de la Anna Maximovna, Varvara a învățat să facă focul, să planteze legume, să culeagă ciuperci și fructe de pădure. Desigur, toată munca grea era preluată de soț. Varvara s-a angajat bibliotecară. Îi plăcea să petreacă timpul înconjurată de cărți. De asemenea, a deschis un cerc de teatru pentru copii. După un an, Varvara și Alexei au avut o peliză, tinerii părinți nu se mai săturau de fiica lor. Acum familia lor era o adevărată cupă plină. Părea că nimic nu le poate umbri fericirea. Dar aceasta nu a durat mult. Când Lizei i-a împlinit 3 ani, Alexei a murit. A mers la pescuit de vreme primăvara, a căzut prin gheață și s-a înecat. Dacă nu ar fi fost Anna Maximovna, Varvara nu ar fi supraviețuit acestei pierderi. A plâns atât de mult după soțul ei, încât părea că a uitat de fiica ei mică. Liza aproape că nu își amintește acea perioadă. Despre tatăl ei îi rămăsese o amintire vagă. Cum râde, o ia în brațe și se învârte cu ea. Tatăl avea pistrui pe obraj, ochi albaștri și păr blond roșcat. Despre moartea lui, Liza aproape că nu își amintește. Atunci nu înțelegea de ce mama ei, care era mereu veselă și zâmbitoare, acum stătea toată ziua întinsă pe canapea, tăcută și aproape că nu vorbea. În acea perioadă, Anna Maximovna aproape că locuia la ei. Avea grijă de nepoată, o obliga pe noră să mănânce, să bea, să se spele. După o lună, s-a săturat să aștepte ca Varvara să-și revină, a trimis-o pe Liza să se joace cu copiii vecini și a început o discuție. Destul, Varvara. Leșa a murit și nu mai poți schimba asta. Gândește-te mai bine la fiica ta. Oare ea este vinovată pentru ce s-a întâmplat? Imaginează-ți cum e să trăiești fără mamă. Înțeleg totul, Anna Maximovna, a răspuns slab Nora, dar nu pot face nimic cu mine. Ce ar spune Leșa? A continuat soacra. Cred că ar vrea să continui să trăiești, să-ți crești fiica. Dacă ai fi murit, iar el ar fi supraviețuit, ce ar fi făcut? Pe fața Varvarei au început să curgă lacrimi. El nu ar fi stat în pat. A spus ea în șoaptă, el ar fi trăit, ar fi muncit, ar fi avut grijă de fiică. A început să plângă, iar Anna Maximovna a îmbrățișat-o strâns pe umeri și a plâns și ea. Așa au stat femeile timp de o oră. După aceea, Varvara a început să revină la viață. Desigur, fără soțul ei iubit, viața a pierdut toate culorile pe care le avea, doar fiica o făcea să trăiască. Varvara s-a întors la muncă, s-a ocupat intens de gospodărie. Fără bărbat în casă era greu, dar se descurca. Anna și Maximovna se ajutau una pe alta, așa au trăit în mica lor familie de femei. Varvara îi plăcea să trăiască în Svelodolca. Chiar și după moartea soțului, nu lua în considerare varianta de a se întoarce la părinți în Sankt Petersburg. Încă își amintea cuvintele lor, aspre că nu va mai fi fiica lor dacă va pleca. Desigur, cât timp Liza creștea, Varvara se gândea adesea că fiica are dreptul să știe că, pe lângă Anna Maximovna, mai are și bunici.
A încercat de câteva ori să le scrie părinților, dar de fiecare dată rupea foile în bucăți mici și le arunca în sobă. Bine, se consola ea, Liza va crește, îi voi spune totul. Apoi, să decidă singură dacă vrea să comunice cu ei. Dar, oricât de mult îi plăcea să trăiască în Svelodolca, uneori Varvara se gândea unde ar fi mai bine pentru fiica ei. A ridicat această temă în discuția cu Liza. Îți place aici? A întrebat Varvara. Fiica a ridicat sprâncenele surprinsă. Unde aici? În casa noastră. Mama a zâmbit nesigur. Și în casă, și în sat, a spus ea cu precauție. Mă gândesc la viitorul tău. În curând vei termina școala și va trebui să te înscrii la universitate. Te-ai gândit deja unde vrei să mergi? Fiica a ridicat din numeri. Încă nu. Voi decide mai târziu. Dar, în general, nu vreau să plec. Aș vrea să rămân cu tine și cu bunica. Varvara s-a așezat mai aproape și a îmbrățișat-o pe fiica ei. Noi, cu bunica, ne-am dorit și noi să fii cu noi, dar asta nu este posibil. La noi în sat nu este nimic de făcut. Trebuie să te gândești la viitor. Liza s-a încruntat. Dar tu ai trăit toată viața aici. Și tata a trăit, și bunica. Bine, ei sunt locali, dar tu ai putea să te întorci oricând, dar ai rămas. Este din cauza amintirii despre tata? Și din cauza lui, Varvara nu a vrut să se opună. Dar erau și alte motive. Îmi place cât de bine și liniștit este aici. Acest ritm de viață mi se potrivește și nu vreau altceva. Liza s-a apropiat și mai mult de mama ei. Îi plăcea acele momente când se așezau pe veranda casei, se îmbrățișau și vorbeau despre lucruri personale. A început cu precauție o discuție la care se gândea de mult, dar nu se putea hotăr. Tu nu ești bătrână, nu? Mulțumesc, a spus mama zâmbind. Mă bucur că gândești așa. Așadar, a continuat Liza, poți să te căsătorești din nou, să pleci de aici, să încedi o viață nouă, poate chiar să mai ai copii. Varvara s-a uitat la ea cu uimire, iar Liza s-a făcut roșie, dar a amânat prea mult această discuție. Mamă, vorbesc serios. Cred că nu ai făcut asta pentru că m-ai crescut și din amintirea despre tata și pentru că ți-a fost frică că nu voi înțelege. Liza a întrerupt-o pe mama ei, rușinată. Îți mulțumesc pentru cuvintele tale. Mă bucur că îți pasă de mine. Dar crede-mă, sunt destul de fericită. Dacă vreodată voi întâlni un bărbat pe care îl voi iubi, va fi minunat. Dar, se pare că încă îl iubesc pe tatăl tău. Anul acesta, Liza termina clasa a 11-a. Anul de absolvire a fost pentru ea și colegii ei unul emoționant, complicat și plin de speranțe. Ca tuturor adolescenților de 17 ani, li se părea că în curând copilăria se va încheia și va începe adevărata viață de adult. Ce examene ai ales? A întrebat-o pe Liza Irina, cea mai bună prietenă a ei. Ea însă și nu avea de gând să continue studiile, dorea să rămână în sat. Mama Irinei era proprietara celui mai bun magazin din sat, iar fiica plănuia să se angajeze mai întâi ca vânzătoare, iar apoi, după ce va învăța totul din interior, să lucreze alături de mama ei. În afară de limba rusă și matematică, voi da literatură, științe sociale și istorie, a răspuns Liza. Wow! Te-ai decis unde vrei să te înscrii? Prietena a ridicat din numeri. Voi gândi vara, după examene. Vara, a spus Irina visător. Mama a spus că până în septembrie pot să mă odihnesc. Apoi, în fiecare zi, la magazin. Fața prietenei s-a lungit dezamăgită. Și tu vei pleca să studiezi. Va fi cu adevărat plictisitor. Dar avem vara. O vom face de neuitat. Liza a râs. Era destul de calmă ca fire, iar prietena ei era exact opusul. Lizac, a observat Irina îndoiala de pe fața ei, nu mai fi atât de tocilară. Dă-ți voie să te relaxezi puțin. Până la urmă, vara nu se va întâmpla nimic. Bine, a suspinat Liza. Examenul l-au susținut destul de bine. Absolvirea în mica lor școală a fost simplă, fără exagerări, dar foarte sinceră și confortabilă. Acum începe adevărata vară, a spus Irina. De mâine începem să ne distrăm. Nu sunt foarte sigură, a spus Liza. Îți va plăcea. Distracțiile tinerilor din satul lor erau simple. Desigur, înainte Liza participa la ele, dar nu atât de des. Seara începea cu faptul că Liza mergea la prietena ei. Aceasta stătea, asculta muzică,
se machia și-și alegea hainele. Așac, a spus Irina nemulțumită. Ce fel de aspect este acesta? Și ce e în neregulă? Arăți ca o tocilară. Liza s-a supărat. Bine, bine, a spus prietena în mod pașnic, dar îmi pare rău, aspectul tău este pentru studiu, nu pentru o petrecere. După aceste cuvinte, ea s-a apropiat hotărât de prietenă, i-a desfăcut împletiturile strânse, iar buclele roșcate s-au împrăștiat pe umeri. Ai cei mai frumoși păr dintre toate fetele pe care le cunosc, a spus Irina. Nu te îndoi de asta. Liza s-a făcut roșie. Când eram mică, mă tachinau mereu din cauza lor. Îmi amintesc, a spus prietena. Niște proști. A aplicat ușor ruj pe buzele Lizei, făcându-le puțin mai expresive, apoi a conturat ochii, aplicând puțin rimel pe gene. Iată, acum este cu totul altceva, a spus Irina, mulțumită de rezultat. Liza s-a uitat în oglindă, iar dincolo o privea o fată mică, subțire, cu o podoabă de păr roșcat, ochi mari negri, puțin speriați, iar pe pielea ei deschisă se împrășteau pistrui. Ești foarte frumoasă, i-a spus Irina. Totul datorită ție. Nu e adevărat, am subliniat doar puțin. Cu machiajul, Liza părea puțin mai mare decât vârsta ei. Bine, a spus ea, și tu pregătește-te, altfel vom pierde tot. Prietena a oftat și a dat din ochi. Nu inventa, acolo cu cât întârzi, cu atât mai bine va fi. Dar, cu toate acestea, s-a îmbrăcat foarte repede. Părul ei negru și des a fost strâns într-o coadă înaltă, și-a conturat ochii, făcându-i să pară și mai mari, a îmbrăcat un pulover negru și blugi, a luat o jachetă caldă. S-a uitat critic la Liza, îmbrăcată într-o rochie verde lungă și subțire. Ai luat ceva cald cu tine? Noaptea va fi frig. Lasă-mă. Liza a ridicat din umeri. Acum este cald, iar apoi oricum vom sta lângă foc. Pot să-ți iau ceva. Nu e nevoie. Bine, cum vrei. Au ajuns la clubul satului, iar înăuntru erau încă puțini oameni, se auzea muzica, dar era așa și așa pentru încălzire. Fetele le-au salutat pe colegii lor, care fumau pe verandă, și au intrat. Acolo s-au salutat cu fetele și s-au așezat pe o bancă. Ceva, oamenii sunt foarte puțini, a oftat Liza, așa am venit prea devreme, a spus Irina. Așteaptă, în 2 ore va fi mai interesant. Într-adevăr, după un timp, tinerii au început să se adune, toate fetele erau machiate strident, părul ondulat, îmbrăcate în cele mai bune haine pe care le-au găsit acasă. Băieții se grupau separat, nu se apropiau de fete, mai mult beau bere, fumau pe verandă sau discutau despre treburile lor bărbătești. Oho! Ceva străini au venit, a spus brusc Irina. Nu i-am mai văzut aici înainte. Liza s-a întors în direcția în care a dat din cap prietena. Acolo stăteau 3 băieți. Da, cu siguranță, nu din satul lor. Atrasă de cel care părea cel mai în vârstă din companie. Probabil că avea 23-24 de ani. Înalt, cu 2 capete mai înalt decât Liza, părul negru, care se ondula puțin dacă te uitai mai atent, și ochii verzi, care o priveau direct. De obicei, băieții se întorceau când vedeau că o fată îi prinde cu privirea, dar nu acesta. El o privea intens pe Liza în cele din urmă, ea nu a mai rezistat și a întors privirea. Îți place? A întrebat cu ironie Irina. Liza a ridicat din umeri, indiferentă. Hai să dansăm mai bine, a cerut ea. Hai! Muzica a devenit mai tare, erau deja melodii la modă, destinate distracției. Tinerii le știau pe de rost și au alergat cu plăcere pe ringul de dans. După un minut, fetele au uitat de băieții necunoscuți și dansau cu plăcere așa cum dansează doar la 17 ani la o discotecă de vară în sat. Distracția a durat până la ora 1 noaptea, apoi directorul clubului, care era și DJ și paznic, a anunțat că închide localul. Toți au murmurat dezamăgiți, s-au revoltat, dar nu serios, pentru că știau că așa sunt regulile. Nimeni nu s-a supărat. Era clar că acum distracția va continua doar în altă parte. Băieții care veniseră cu mașinile și motocicletele le-au dus pe fete. Pe fiecare mijloc de transport se înghesuiau mai mulți oameni decât permiteau regulile de siguranță, dar băieții nu le păsa. Fetele țipau, se așezau unele pe genunchii altora, se strângeau, încercând să facă loc altora care doreau. Liza și Irina s-au urcat și ele pe bancheta din spate a unei mașini necunoscute. Irina și-a așezat pe genunchi pe micul Liza, aceasta și-a plecat capul pentru a nu se lovi de plafon,
și deodată s-a uitat în oglinda retrovizoare. La ea zâmbea deja cunoscutul ochi verde. Asta e mașina cui, i-a trecut prin minte Lizei. S-a făcut roșie și a întors repede privirea, făcându-se că vorbește cu prietena ei. Drumul nu a fost lung, vreo 15 minute. Locul se afla aproape de marginea satului, în pădure. Acolo erau deja pregătite lemnele. Cei care veniseră primii aprindeau focul. În jurul focului se așezau bușteni curățați de coajă. Pe ei se așezau tinerii veniți. Puțin mai departe, aveau o masă din lemn brut. Era folosită mai mult ca un depozit. Acolo erau bere, pahare în care o turnau, semințe și biscuiți. Băieții își turnau singuri, dar era obișnuit ca fetele să fie tratate cu atenție. Liza se simțea stânjenită, dar Irina o apucă hotărât de mână și se apropie de masă. O seară plăcută, fetițelor! Le zâmbește Leșa, colegul lor. La el îi lipsea deja o măsea din față. Ce s-a întâmplat, Leșa? A întrebat Irina. Fața lui a devenit tristă. Da, s-au bătut cu străinii. El dă din cap în direcția cuiva. Nimic. Dar de ce sunt ei aici atunci? A întrebat cu precauție Liza. Leșa a dat din mână. Păi, ne-am împăcat deja cu ei. Se pare că sunt băieți normali. Mama ta te va omor pentru dinte. A spus cu compasiune Irina. Asta da. A recunoscut trist colegul, dar a adăugat imediat filozofic că ce să facă. Nu se poate să nu te distrezi acum, nu? Fetele s-au îndepărtat și-au ales un loc liber pe unul dintre bușteni și s-au așezat. Liza a făcut cu grijă o înghițitură din paharul de plastic și a făcut o grimasă. Gustul era amar. Poți să nu bei, dacă nu vrei, i-a spus prietena în șoaptă. Doar ține-le în mână, ca să nu te faci remarcată. Altfel, cineva dintre băieți ar putea să te deranjeze. Bine, a spus Liza în sinea ei, a decis că va încerca să bea măcar acest pahar. De ceva, aici și acum, lângă acest mare foc, înconjurată de tineri râzând, Liza dorea foarte mult să fie ca toți ceilalți. Era multă lume. Desigur, toți s-au împărțit în grupuri mici care discutau între ele, iar majoritatea erau în jurul focului. Întotdeauna în fiecare companie este un băiat care atrage atenția. Aici era un uriaș de 2 metri, puțin plinuț. Vocea lui profundă se auzea în toată pădurea. Mihail avea întotdeauna o cantitate incredibilă de povești. Poate că poveștile lui nu erau chiar atât de incredibile, dar el știa să le spună. Liza râdea, se simțea bine, doar că era frig. Totuși, Ira avea dreptate, ar fi trebuit să ia ceva cald. A tremurat ușor din umeri, iar peste un minut a simțit cum ceva cald și greu i s-a așezat pe umeri. A sărit și s-a întors, fără să se sperie, și, frumos, s-a auzit dintr-o parte o voce masculină plăcută. Lângă ea s-a așezat pe buștean acel înalt necunoscut cu părul negru. Eu nu mă tem, a răspuns Liza, mulțumesc pentru jachetă. Cu plăcere. Cum te cheamă? Liza, iar eu sunt Egor, el i-a întins mâna, iar Liza, surprinsă, i-a strâns-o. Mâna era mare și puternică, cu bătături. Ce degete mici și delicate ai, a spus Egor. Liza s-a făcut roșie și s-a întors spre foc. De ce nu te-am mai văzut aici înainte? A întrebat băiatul. Ești din sat? Sunt din sat. Pur și simplu am venit rar aici. Așa? Câți ani ai? La sfârșitul lunii mai am împlinit 18 ani. Dar tu? 24. Ai terminat școala în acest an? Aha. Rămâi aici sau te vei înscrie la facultate? Mă voi înscrie. El a suspinat. Îmi pare rău. Nu mi-ar plăcea ca o fată atât de frumoasă să plece de la noi. Liza a zâmbit. M-ai văzut acum câteva ore. Egor a ridicat din umeri. Și mi-a fost suficient o minută ca să-mi dau seama că îmi placi. Liza și-a plecat capul. Ești foarte insistent. Poate că alte fete apreciază asta, dar pe mine mă sperie. S-a apropiat de urechea ei, iar pe gâtul Lizei au alergat fiorii. Îmi pare rău, a spus el, și s-a retras puțin. Nu am vrut să te sperii. Pur și simplu nu-mi place să pierd timpul. Mi-ai plăcut, așa că m-am prezentat. După un timp, prietenii lui Egor s-au apropiat și i-au spus că e timpul să plece acasă. El a dat din cap și le-a spus, mergeți la mașină, vă ajung din urmă. Băieții au aruncat o privire către Liza, dar nu au spus nimic și s-au îndreptat spre mașină.
Când te voi vedea data viitoare? A întrebat el. Nu știu. Mâine? Nu știu. Mâine, Liza. Ea a clătinat din cap cu încăpățânare. Egor s-a ridicat și s-a îndreptat spre mașină. Așteaptă. Liza a alergat după el s-a întors și s-a oprit. Ce este? Jacheta. I-a scos-o de pe umeri și i-a întins-o. Păstrează-o, altfel îți va fi frig până ajungi acasă. Dar tu? Nu-mi va fi frig în mașină. Mâine mi-o dai înapoi. Când Liza s-a întors acasă, mama ei nu dormea. Stătea în bucătărie și citea ceva sub lumina lămpii. De ce nu dormi? A întrebat-o Liza, mama a ridicat privirea și a zâmbit. Am găsit o carte interesantă. Cum a fost plimbarea? Bine, de obicei, Liza îi povestea totul mamei. Dar de data aceasta, dintr-un motiv oarecare, nu a vrut să-i spună despre întâlnirea cu băiatul din satul vecin, care era cu 6 ani mai mare decât ea. Mama s-ar fi îngrijorat. Bine, mă duc să dorm. Sunt obosită, a spus ea. Noapte bună, fiică. Noapte bună, mamă. Varvara și-a urmărit fiica cu privirea. Părea că s-a întâmplat ceva. Judecând după zâmbetul și privirea visătoare, ceva bun. Și cum ea nu a vrut să povestească despre asta, cel mai probabil motivul era băiatul. Ce să faci? Înțelegea că fiica ei va crește, dar nu se aștepta ca asta să se întâmple atât de repede. Desigur, a doua zi, Liza a ieșit la plimbare. Ei bine, ți-a plăcut totuși, Egor? A întrebat-o Irina. Vreau doar să-i returnez jacheta, a spus Liza. De ce ai roșit atât de tare? Nu am roșit. De aceea ai cerut să păstrezi jacheta la mine? Mama m-ar întreba ce e cu jacheta asta. Dacă ți-aș fi dat jacheta, nu ai fi fost atât de nervoasă. Tu ești altceva. Liza s-a încruntat și a început să meargă înainte cu supărare. Irina și-a mușcat buza și a mers după ea. Nu mai văzuse niciodată prietena atât de nervoasă. De data aceasta, de îndată ce au ajuns, Liza nu a făcut altceva decât să se uite în jur, ca și cum ar căuta pe cineva. El nu vine niciodată atât de devreme, a spus Irina cu bâlâândețe. Nu aștept pe nimeni, a spus Liza cu o voce tremurândă. Îmi pare rău dacă te-am supărat, a adăugat prietena. Nu am vrut. Totul e în regulă, a spus Liza. Și tu mă iartă. Se pare că ai avut dreptate. Egor îmi place. Și mă sperie puțin. Cel mai important, a spus Irina cu un ton de învățătură, nu grăbi lucrurile. Lasă totul să decurgă de la sine. Încrede-te în inimă. Liza a făcut o inspirație adâncă, a zâmbit și și-a pus capul pe umărul prietenei. Te iubesc atât de mult. Ești cea mai minunată. Irina a suspinat și a luat-o pe Liza de mână. Și eu te iubesc. Egor a venit cu prietenii să-i abia când a început focul de tabără. Până atunci, Liza stătea ca pe ace. Aproape că își pierduse speranța că îl va vedea și a ratat chiar momentul când mașina lui a parcat. Bună, frumoasă, a auzit ea din spate o voce cunoscută, catifelată. Liza a zâmbit și s-a întors. Bună, a spus ea și i-a întins jacheta. Mulțumesc, mi-a fost de mare ajutor. Văd că astăzi te-ai îmbrăcat mai cald, a observat el. Liza a dat din cap. Da, am decis că ar fi nedrept să te las să îngheți în fiecare zi. Pentru tine, frumoasă, sunt gata să suport orice. Liza a râs. Hai să ne încălzim puțin, a propus el, arătând un loc liber lângă foc. Hai. Când s-au așezat, Egor i-a luat mâna în a lui, a făcut-o cu calm și natural, ca și cum așa trebuia să fie. Lizei nu i-a venit în minte să-și retragă mâna. Povestește-mi despre tine. După câteva minute, a cerut Egor. Liza a ridicat sprâncenele surprinsă. Ce vrei să auzi? Tot. Se uita la ea foarte serios și îi strângea mâna mai tare. Chiar mă interesează tot despre tine. Sunt o fată obișnuită, a spus Liza, simțind cum se înroșește. Egor a dat din cap. Nu e adevărat. Poate o fată cu ochi atât de mari și negri și cu părul de culoarea focului să fie obișnuită? Aplecându-se brusc înainte, a sărutat-o ușor pe buze, rapid și ușor, apoi s-a retras imediat și a zâmbit. Tu, a început Liza, dar s-a oprit și s-a întors. Ce? A întrebat Egor, continuând să zâmbească. Foarte îndrăzneț. El a ridicat din umeri. Pur și simplu nu-mi place să pierd timpul. Îmi placi foarte mult. Și tu îmi placi, văd asta.
Îmi pare rău, nu sunt așa, a spus repede Liza, s-a ridicat și a plecat. Egor s-a ridicat și a alergat după ea. Îmi pare rău, a strigat el, a ajuns-o din urmă și s-a pus în fața ei, blocându-i calea. Îmi pare rău, nu am vrut să te supăr. Liza și-a plecat capul. Îmi placi foarte mult, a continuat băiatul. Nu te voi atinge cu un deget până nu îmi vei cere. Serios? A întrebat Liza, el a dat din cap. Înainte de a face ceva, te voi întreba dacă ești de acord. Ești de acord? Da. El s-a uitat în jur. Se îndepărtaseră mult de focul de tabără, unde erau toți băieții, iar râsetele și vocile lor se auzeau undeva departe în fundal. Pe cer strălucea luna plină și se vedea totul în jur. Dacă vrei, putem să ne plimbăm puțin, a propus Egor. Se pare că ar trebui să fie un lac undeva aproape. Liza a dat din cap. Lacul e o afirmație prea puternică, mai degrabă un mic iaz? Bine, hai să ne plimbăm. Au mers pe o potecă îngustă prin pădure, cântau greierii, iar aerul mirosea a flori și puțină umezeală. Te deranjează dacă te iau de mână? A întrebat Egor. Nu când au ajuns la lac, care s-a dovedit a fi un mic iaz acoperit cu iarbă, băiatul a întins jacheta pe iarbă, pe care i-o împrumutase Liza cu o zi înainte, și s-au așezat. Povestește despre tine, a cerut Liza, el a ridicat din umeri și și-a trecut mâna prin păr, răvășindu-și părul negru și des. Locuiesc în Muntele Negru. Știi unde este? Liza a dat din cap. Da, la aproximativ 30 de kilometri de noi. Cât de departe trebuie să călătorești? El a ridicat din umeri. Cu mașina e rapid. Părinții mei lucrează la fermă. Cândva îi ajutam acolo, dar acum lucrez pentru unchiul tatălui meu. Are un mic servis auto pe drum. Îți plac mașinile? Da, și mă pricep destul de bine la ele. Băieții care vin cu mine sunt feii unchiului meu. Deci, sunt verișorii mei. Ce altceva îți place? Câinii. Fără să se gândească, a răspuns Egor, avem acasă 5. Laica, Baikal, Șaric, Barz și Varza. Varza? Liza a zâmbit. Aha, vrei să-ți spun de ce a fost numită așa? Au stat acolo aproape toată noaptea. Liza s-a trezit când a observat că cerul de la orizont s-a făcut roz. În curând răsare soarele. A strigat ea cu groază. Egor s-a ridicat în picioare. Nu-ți face griji, te duc acasă. Ea a dat din cap. Nu trebuie, poate că mama mă va vedea. Nicio problemă, așa mă voi prezenta. În vocea lui era ceva atât de matur și decisiv, încât Liza nu a mai vrut să se opună. Dimpotrivă, s-a simțit foarte liniștită. Când s-au întors la focul de tabără, aproape că nu mai rămăsese nimeni. Frații lui Egor s-au uitat la ei cu un zâmbet șiret. Liza s-a înroșit, deși nu făcuse nimic rău. Acum o duc pe Liza acasă și mă întorc, a spus Egor fraților. El a dus-o până acasă. Nimeni nu a ieșit să-i întâmpine, iar Liza a suspinat ușurată. Putem merge la râu cu băieții în weekend, a propus Egor. Se adună mulți acolo. Ia-ți și prietenele tale. Bine, a spus Liza, el a sărutat-o repede pe obraz. Pe curând. Mama ei nu a întrebat-o nimic. Mai exact, nu a pus întrebări concrete, ci doar s-a interesat de starea fiicei. Ești bine? Da, mamă, a răspuns Liza de fiecare dată. De fapt, totul era bine. Egor și-a respectat promisiunea și i-a dat timp. Acum se vedeau aproape în fiecare zi, mergeau la râu, la focul de tabără, se plimbau mult, comunicau. Liza îi povestea despre ea, probabil, totul. O deranja puțin că știa despre Egor atât de puțin, dar se gândea la asta rar. Te rog, nu te grăbi, a cerut odată Irina. Totuși, el este mult mai mare decât tine și nu știi nimic despre el. Liza s-a înroșit și s-a întors. Ce? Deja? A oftat prietena. Ne iubim, a spus Liza cu fermitate. Irina a oftat. Bine, e treaba voastră, dar fi mai atentă. Liza a zâmbit și a privit-o pe Irina. Îi am încredere totală. Nu te îngrijora. Prietena a oftat, dar a decis să nu se amestece. Apropo, și-a amintit Irina, ce mai e cu admiterea? Totul e în regulă. Am depus documentele la câteva institute. Până acum, cel mai mult îmi place facultatea de istorie. Se pare că va fi foarte interesant. Mă bucur pentru tine, dar parcă nu arăți foarte mulțumită.
Nu vreau să mă despart de Egor, nici nu-mi imaginez cum vom avea ocazia să ne vedem foarte rar. El poate veni la tine în oraș. Egor lucrează mult. Ei bine, Irina s-a gândit. E o bună încercare. Ce vrei să spui? Dacă dragostea voastră este adevărată, distanța va întări sentimentele voastre? Sper la asta, a spus Liza. Fericirea s-a terminat brusc. Într-o dimineață, Liza a fost trezită de sunetul unei claxoane. A sărit din pat. Acesta putea fi doar Egor, s-a îmbrăcat repede și a aruncat o privire pe fereastră. Acolo se afla mașina cunoscută. Fata a salutat, arătând că va ieși imediat. Ce s-a întâmplat? A auzit Liza vocea somnoroasă a mamei. E pentru mine, a răspuns fiica. Așa de vreme? Mă întorc imediat. Mamă, nu te îngrijora. Liza s-a îmbrăcat repede cu o rochie și-a netezit părul zbârlit de somn cât a putut și a ieșit afară. Bună, a spus ea, așezându-se pe scaunul din față. Ce s-a întâmplat? S-a aplecat și l-a sărutat pe Egor. El a răspuns sărutului, dar părea oarecum jenat și confuz. Ce mai faci, frumoasă? Bine, ne-am văzut doar ieri seară. Ce s-a întâmplat? Egor și-a plecat capul și a început să-și examineze cu atenție mâinile. Mă iau în armată, a spus el în cele din urmă. Liza a deschis gura, dar din uimire nu a putut spune niciun cuvânt. Nu e o glumă? A întrebat ea după un minut. Nu. Și când? Astăzi, Liza. Dar, cum? El a suspinat. Trebuia să merg de mult, dar au fost motive pentru amânare. Cumva am uitat complet de asta, iar ieri mi-au amintit autoritățile competente. M-am despărțit de părinți, așa că am trecut pe la tine. Liza a realizat că este gata să plângă. A suspinat. Hei, ce ai? I-a spus Egor cu bâlândețe. Oprește-te. Cum voi putea fără tine? A întrebat Liza plângând. Ei bine, nu plec pentru 10 ani. Când aflu adresa, îți voi scrie. Nici măcar nu ai apucat să te întâlnești cu mama mea. Egor s-a mișcat oarecum stângaci. Se pare că mai târziu. Îmi pare rău. Acum nu am timp. Trebuie să plec. Ea a dat din cap cu greu, ținându-și lacrimile. Te iubesc. El a zâmbit. Și eu te iubesc, micuță. Nu te întrista. Nu-ți strica fața cu lacrimi. S-au sărutat din nou. Liza a ieșit din mașină și i-a făcut cu mâna la revedere. Așa a stat, până când mașina lui Egor a dispărut din vedere. A fost iubitul tău? A auzit ea vocea mamei. Liza s-a întors. Varvara stătea pe prag, înfășurată într-o eșarfă și privind trist la fiica ei. Aceasta s-a înroșit. Da, mamă, îmi pare rău că nu ți-am spus. Pleacă în armată. Când? Chiar acum. Și nu ți-a spus nimic? El nici măcar nu știa. Mama a ridicat sprâncenele cu neîncredere, dar nu a spus nimic. Hai în casă. E încă frig. Lizei era foarte dor de Egor, deși au fost împreună doar câteva săptămâni, ea simțea că nu își mai poate imagina viața fără el. Se obișnuise atât de mult cu zâmbetul, vocea și mirosul lui, încât părea că nu va supraviețui unei despărțiri lungi de el. În prima noapte după ce a plecat, Liza nu a putut închide ochii. Deși înțelegea că Egor era deja departe, dintr-un motiv oarecare aștepta că în curând va auzi scârțâitul anvelopelor și semnalul cunoscut al mașinii. Dimineața, Varvara nu a trezit-o. Liza s-a trezit târziu. O durea capul, ochii abia se deschideau. Simțea că erau umflati de lacrimi. S-a așezat pe pat. Deodată, Liza a simțit un nod în gât. După ce a vomitat, s-a simțit mai bine. S-a spălat și s-a întors acasă. Pe masă o aștepta micul dejun, acoperit cu un prosop de vafe curat. Clătite cu brânză. Liza și-a turnat ceai fierbinte și tare și a început să mănânce. Mama a intrat. Bună dimineața, mamă! Bună dimineața, draga mea! Cum te simți? Normal. Se pare că nu ai dormit aproape toată noaptea. Liza a ridicat din umeri. Nimic grav. Acum mă simt mai bine. Ai nevoie de ajutor cu ceva astăzi? Eu nu am nevoie. Dar mamei tale i-ar prinde bine ajutorul. Bine, mă duc acum la ea. Anna Maximovna locuia la celălalt capăt al satului. De fapt, drumul până la ea dura doar 15 minute. Pe măsură ce Liza mergea,
Resturile de greață au dispărut, iar starea ei s-a îmbunătățit puțin. Anna Maximovna a găsit-o în grădină. Femeia curăța activ morcovii, iar iarba smulsă cu rădăcină zbura peste gard. Bună, bunică! A strigat Liza, aceasta s-a întors, s-a încruntat, dar, văzându-și nepoata, a zâmbit. Bună, Liza! Nu te-am mai văzut de mult. Intră. Mama a spus că ai nevoie de ajutor? Nu refuz, alătură-te. Liza s-a așezat pe partea opusă a grădinii largi și a început să smulgă iarba. Nu mergea atât de repede ca la bunică, dar, ciudat, acțiunile monotone o linișteau. O vreme au tăcut, apoi bunica a întrebat cum îți merge, ce mai e nou. Liza a ridicat din umeri. Nu știu, am aplicat la toate locurile unde am vrut, acum trebuie să aleg. Ce preferi? Istoric. O alegere bună, a aprobat Anna Maximovna. Oricum, eu și mama te vom susține în orice alegere. Bunica a făcut o mică pauză, s-a uitat rapid la nepoată și a adăugat. Și asta se referă nu doar la viitoarea ta educație. Liza s-a înroșit. Ce vrei să spui? Despre băiatul tău. Știi tot? Numai că te întâlnești cu cineva. Liza a oftat. M-am întâlnit. Bunica a dat din cap și a privit-o din nou cu atenție. Îmi povestești? Liza a dat din cap. Avea o relație bună cu bunica. Deși Anna Maximovna părea strictă, cu singura ei nepoată era bâlândă. Așa că Liza i-a povestit totul de la început. Bunica a ascultat fără să o întrerupă. Uneori își strângea buzele, uneori arunca iarba ca și cum ar fi aruncat-o mai departe decât de obicei. Se învârtea foarte mult. Dar a ascultat până la capăt. Ce vei face acum? A întrebat ea când nepoata a terminat de povestit. Îl vei aștepta? Desigur! A exclamat Liza cu pasiune. Îl iubesc atât de mult. O, prima dragoste! A oftat Anna Maximovna. Capul se deconectează complet. Liza a zâmbit. Ție ți se pare amuzant, dar nu știu cum să trăiesc fără el. Bunica a oftat. După plecarea unui bărbat, viața nu se termină, draga mea. Eu sunt în viață după ce a murit bunicul tău, iar Varvara trăiește după moartea lui Leșa. Anna Maximovna a tăcut, iar Liza s-a simțit rușinată. Două dintre cele mai apropiate persoane ale ei au trecut prin pierderea celor dragi, iar ea, Liza, se plângea că Egor va fi departe de ea pentru o vreme. Îmi pare rău, bunică, a spus ea. Îmi cer scuze, mă plâng ca o fetiță prostească. Femeia a zâmbit. Nu te scuza pentru sentimentele tale. Ai dreptul să le simți. Poate că nu mi-am exprimat gândul corect. Plângi, întristează-te, dacă vrei. Dar nu uita de tine. Nu-ți transforma viața într-o așteptare a unui bărbat. Ce ai, în afară de el? Liza a zâmbit. Pe voi și pe mama, Irina, viitoarea mea educație, cărțile. Iată. Bunica a zâmbit și ea. Iubitul tău îți va scrie? Da. A spus că, imediat ce ajunge la destinație, îmi va da adresa. Egor a scris după 3 săptămâni. A anunțat că totul este bine, a ajuns la locul de serviciu. Mănâncă bine, iar Egor s-a împrietenit deja cu alți băieți. Liza a scris imediat un răspuns, că și ea este bine, că în câteva zile va merge în oraș, deoarece începe școala, și că este foarte dor de el. Cum am suferit în toate aceste zile, i-a povestit Liza prietenei. Din cauza emoțiilor, am avut greață în fiecare zi, iar astăzi am primit o scrisoare și parcă m-am eliberat. Irina a ascultat-o cu atenție pe prietenă și s-a gândit, și-a mușcat buza, a oftat și totuși a pus o întrebare care o chinuia de mult. Dar nu te-ai gândit că ai putea fi însărcinată? Zâmbetul liniștit de pe fața Lizei s-a transformat în groază. Nu, a șoptit ea. Asta nu se poate. Nu se poate? A întrebat Irina. Părea că spuneai că voi. Liza a dat din cap disperată. Obrajii ei s-au înroșit. Da, am fost apropiați. Doar că... Egor a spus că nu se va întâmpla așa ceva. Nu sunt pregătită. S-a uitat la Irina cu disperare, aceasta a decis să o susțină. Ei bine, poate că ai dreptate și greața ta a fost din cauza emoțiilor, doar că am presupus. Liza a oftat și a tăcut, șoptind ceva și numărându-și degetele, ca și cum ar fi calculat în minte. Ai dreptate, a spus ea cu disperare, am întârziere și deja destul de mare. Am uitat complet de asta. Ce să fac acum?
Prietena s-a apropiat de ea și a îmbrățișat-o strâns. Așa au stat câteva minute. Apoi Irina a dus-o pe Liza la pat, a așezat-o și s-a așezat lângă ea. A continuat să o țină de mână și a început să vorbească calm și încet. Nu te panica. În primul rând, nu este încă sigur. Trebuie să faci un test. Da, de fapt, asta e suficient. Iar apoi, în funcție de rezultat, va trebui să acționăm. Și unde vom lua testul? A întrebat Liza. La magazinul tău cu siguranță nu se vând, iar cea mai apropiată farmacie e departe. La Valentina ar trebui să aibă, a spus Irina, și nu va spune nimănui nimic. Ești sigură? Așa e. Valentina era numele asistentei medicale din sat. Era o fetiță mică și plinuță de aproximativ 30 de ani, care aborda totul în viață cu ușurință. În Svelodolca, Valentina era iubită, deși era considerată neserioasă și ușuratică. Cu toate acestea, întotdeauna puteai apela la ea pentru ajutor. În ciuda tinereții, știa întotdeauna cum să ajute. Copiii cărora le făcea vaccinuri aproape că nu plângeau. Se uitau fascinați la mătușa cu părul cret și blond, cu buzele roșii strălucitoare, care, în timpul vaccinurilor, cânta melodii, făcea fețe amuzante sau povestea povești interesante. În ciuda aparenței ei neserioase, cei care apelau la Valentina Ivanovna pentru ajutor știau că această fată nu va împărtăși niciodată problemele pacienților ei. Test de sarcină? A întrebat ea vesel fetele. Desigur că am. A început să caute într-unul dintre nenumăratele sertare ale vechiului ei dulap din lemn și a scos un ambalaj alb-roz. Aici sunt 2. Pentru siguranță, recomand să le faci pe amândouă. Iar dacă ambele sunt pozitive, a întrebat Irina practică, înseamnă că e o sarcină 100%. Asistenta a ridicat din numeri. Nu, desigur, toată lumea greșește, dar probabilitatea în acest caz este foarte mare. Dacă va fi pozitiv, veniți la mine, vă voi da o trimitere pentru ecografie în oraș, acolo va fi clar. Liza palidă a dat din cap. Valentina s-a uitat la ea cu atenție și a întrebat. Săptămâna e mare? Fata a ridicat din numeri. Nu știu. Probabil, câteva săptămâni. Asistenta a făcut un gest neglijent. Atunci nu te îngrijora. La o astfel de săptămână mai ai o grămadă de timp pentru avort. Liza și-a strâns buzele aproape până la sânge și a dat din cap. Sau vrei să naști? Nu știu, a șoptit fata aproape fără sunet. Bine, a spus Valentina, de ce să ne îngrijorăm înainte de vreme? Ia-le și fă-l, apoi vii la mine. Când au ieșit, Irina a întrebat. Vrei să stau cu tine? Liza a dat din cap. Mă tem. Totul va fi bine. Ambele teste s-au dovedit a fi pozitive. Liza se uita la cele 2 benzi mici de hârtie și nu înțelegea ce simte. Ei bine, ce zici? A întrebat-o Irina. Nu știu. Haide să mergem la vale? Sau vrei să vorbești cu mama? Liza s-a înfiorat. Nici nu-mi imaginez cum să-i spun mamei. Hai, nu te îngrijora. Mătușa Varvara este pur și simplu un soare. Cu siguranță nu va ridica vocea la tine. Dar pe mine m-ar omor mama. Liza a zâmbit trist. Cuvintele prietenei au încurajat-o. Voi vorbi cu mama. Irina avea dreptate. Varvara nu a țipat. Nu a plâns. Părea că nici măcar nu s-a mirat. Cum te simți? Normal. Numai că nu știu ce să fac acum, mamă. Probabil că, în orice caz, ar trebui să-i spui lui Egor, a observat cu bâlâândețe Varvara. Ai dreptate. Vrei să merg cu tine la ecografie? Da, te rog. Mama aproape că nu-i dădea drumul mâinii ei tot timpul, cât timp erau în cabinetul doctorului. Sarcina a fost confirmată. Lizei i-au arătat chiar pe ecran un mic Bob, copilul ei viitor. În acel moment, când l-a văzut, a înțeles că nu va face avort. Despre asta le-a spus mamei, imediat ce au ieșit din spital. Varvara a dat din cap și a zâmbit. Eu și bunica te vom susține, indiferent ce s-ar întâmpla. Mulțumesc, mămico. Liza tot nu se hotăra să-i scrie lui Egor, nici ea nu înțelegea ce o oprește de la acest pas. Teama că el nu se va bucura de sarcina neașteptată? Că o va părăsi? Că îi va spune să facă avort? Probabil, toate deodată. Oricum, avea destule de făcut. A început școala. Varvara și Irina o ajutau să-și mute lucrurile în cămin.
Cu o zi înainte, ele, împreună cu mama și bunica, au discutat mult despre ce ar fi mai bine să facă. Cea mai optimă soluție a propus-o înțeleapta Anna Maximovna. Du-te, nepoată, învață, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Când îți dai seama că nu mai poți, vei avea două opțiuni, fie să iei o pauză academică, fie să te transferi la învățământul la distanță. Mai este o opțiune, a adăugat mama. Dacă vrei să continui studiile, îți vom închiria un apartament, ne vom alterna la grijile copilului. Nu, e prea scump. Serios, ca un adult, a spus Liza. Dar opțiunile cu pauza și învățământul la distanță le păstrăm. A fost foarte interesant să înveți. Prima lună a trecut aproape neobservată. Singurul lucru care o îngrijora pe Liza era tăcerea lui Egor, el nu a răspuns la prima ei scrisoare. La sfârșitul lunii septembrie, Liza a decis să petreacă weekendul în Svelodolche. Îi era dor de mama, bunica și prietena ei, cât de bine era acasă. În timp ce călătorea cu trenul, pe tot parcursul drumului a plouat o ploaie urâtă de toamnă, sugerând sfârșitul unei veri bâlâânde. Acasă, Varvara a aprins soba. Anna Maximovna a copt o grămadă de plăcinte cu varză, preferatele Lizei. Pisica lor roșcată, pe nume Războinic, a sărit cu bucurie în poala ei și a început să miorlăie. Ei, cum îți merge? A întrebat mama. Totul e bine, îmi place să învăț acolo. Cum e căminul? A întrebat bunica. Se poate trăi. Sunt vecinele bune? Da, foarte. Una, ca și mine, este studentă în primul an, iar cealaltă este la anul 3. Ambele sunt aproape de nota maximă. E minunat. După întâlnirea cu rudele, Liza a vrut să-și vadă și prietena. Irina, așa cum planificase, lucra în magazinul mamei. Liza s-a îmbrăcat mai gros, a tras pe ea cizme de cauciuc lungi, a luat o umbrelă și a plecat să se întâlnească cu prietena. Ce oameni! A strigat Irina, văzând-o. Ea tocmai servea o clientă. Aceasta s-a întors, iar Liza a văzut fața zâmbitoare a asistentei lor. O, viitoarea noastră mamă! A exclamat ea. Salut, fetele! A salutat Liza. Ce mai faceți? Irina a ridicat din numeri. La noi totul e ca înainte. Ce s-ar putea întâmpla în sat? Nu pierde vremea. Mai bine spunem despre tine. Liza a ridicat din numeri. Și eu nu am noutăți speciale. În afară de studii nu fac nimic. Cum decurge sarcina? A întrebat Valentina cu un ton profesionist. Totul e bine. A zâmbit Liza. Nu te mai simți rău? Nu. Nu te ia somnul? Nu, dimpotrivă. Parcă am mai multă energie. E bine. I-ai scris lui Egor? A intervenit Irina în discuție. Liza a suspinat. Nu, el nu a răspuns nici la prima scrisoare. Ce nenorocit! Poate că e doar ocupat? Întregul lor dialog a fost ascultat de asistentă cu un interes crescând. Dar cine e Egor? A întrebat ea brusc. Tatăl copilului, iubitul meu, a răspuns Liza, dintr-un motiv oarecare, înroșindu-se. Valentina a dat din cap. Asta am înțeles. Voiam să spun, cine e el? În satul nostru nu cunosc băieți pe nume Egor, dar el nu e din zonă, a spus Liza, locuiește în Muntele Negru. E înalt, cu părul negru? Da, Valentina și-a mușcat buza. Liza nu a observat asta, dar Irina s-a încruntat. Știi ceva despre el? Valentina a întors privirea. Așa, diverse zvonuri. Ce zvonuri? A întrebat Liza. Probabil, ar fi mai bine să vorbești direct cu el, a spus asistenta. Nu sunt sigură de nimic, poate că sunt doar bârfe. Dar spune deja, a strigat Irina. Liza s-a îngrijorat și s-a îmbrățișat cu mâinile pe burtă. Valentina a privit mâinile ei și a suspinat adânc. Bine, dacă trebuie, voi spune. Egor Potapov. Fetele mele cunoscătoare din Muntele Negru spun că e un mare cuceritor, care câte o fată în fiecare sat din jur, sau chiar două. Liza a palidit, iar Valentina, privind-o vinovat, a continuat. De asemenea, am auzit că are o femeie de la care are 2 copii. Se pare că oficial nu sunt căsătoriți, dar trăiesc în concubinaj. Liza a simțit că îi se învârte capul și a început să cadă încet pe podea. Ei, ne-ai speriat, mamă. A fost primul lucru pe care l-a auzit când și-a revenit. Se afla în camera de depozitare a magazinului,
pe niște cutii. Deasupra ei stăteau Valentina și Irina. În mâinile asistentei era o sticlă cu un lichid care mirosea neplăcut. Cum te simți?" a întrebat-o Valentina. Nu știu." A clătinat slab din cap Liza, s-a așezat cu grijă, capul nu mai era amețit. Fata a privit pe rând la salvatoarele ei și, dintr-o dată, cu o voce hotărâtă a spus, trebuie să aflu dacă e adevărat. Să obții informații în sat e mult mai simplu decât în oraș. Întotdeauna există cineva care știe pe cineva, care știe pe altcineva, care, în cele din urmă, deține informațiile necesare. Din păcate, zvonurile pe care le avea Valentina s-au confirmat. Egor avea într-adevăr multe fete, cu unele dintre ele se întâlnea chiar și vara aceasta. A fost adevărat și despre concubina lui. Egor se împăca cu ea, apoi se despărțea. Avea o fiică de 3 ani și un fiu de 1 an. Se zvonea că, poate, aceștia nu sunt copiii lui Egor, dar nimeni nu știa nimic sigur. Totuși, asta nu era atât de important. Tot ce voia, Liza deja aflase. Acum se afla în patul prietenei ei și plângea cu amărăciune. Irina suspina, îi mângâia părul ei roșcat și nu știa ce să spună. E un nenorocit, a spus ea cu inima strânsă, și nu merită lacrimile tale. Liza s-a așezat pe pat și și-a șters fața cu palmele. Ai dreptate, a răspuns Liza, deja calmă, trebuie să mă gândesc la copil. Așa e bine. Liza a scris o altă scrisoare. În ea a povestit tot ce a aflat despre el. Calm, fără lacrimi și acuzații. A cerut să nu-i mai scrie, iar despre copil Liza nu a spus nimic. Ești sigură? A întrebat-o mama. Până la urmă, el e tatăl. Fiica a clătinat din cap. Are deja destui copii și femei. Nu vreau să devin una dintre ele. Varvara a strâns-o la piept și a sărutat-o pe creștet. Liza a continuat. Acesta este doar copilul meu. Îl voi crește singură. Nu uita că suntem mereu alături de tine. Liza s-a întors în oraș, a continuat studiile. A încercat să se dedice complet, pentru a nu lăsa gândurile despre Egor să invadeze mintea. În plus, trebuia să se gândească și la sănătatea viitorului ei copil, să facă analize, să meargă la consultații cu doctorii, să facă ecografii. La a doua examinare, Lizei i s-a spus că va avea un băiat. Ei bine, a spus cu bucurie Anna Maximovna, când nepoata a împărtășit această veste cu familia. În sfârșit, vom avea un bărbat. Varvara a zâmbit. Ai ales un nume? A întrebat ea pe fiica ei. Liza a ridicat din numeri. Încă mă gândesc. De la Egor nu au fost vești. Nu. Poate i s-a întâmplat ceva? A întrebat mama cu prudență. Liza a clătinat din cap. Valentina, asistenta noastră, are cunoștințe din satul lui. Ei îi cunosc părinții, iar aceștia primesc regulat scrisori de la Egor, așa că el e bine. Bunica a ascultat asta, încruntându-se, apoi a spus ei și să plece atunci. Apoi a rostit câteva expresii lungi, neliterare, pe care Liza nu le auzise nici măcar de la cei mai neastâmpărați colegi de clasă. Anna Maximovna a exclamat cu admirație. Varvara! Bunico! Ce bine! Anna Maximovna a ridicat nevinovat din numeri. Și eu pot să mă supăr, a spus ea și, într-un ton mai calm, a adăugat. Dar nu te grăbi cu numele. Când îți vei vedea copilul pentru prima dată, vei înțelege imediat cum îl cheamă. Liza încerca să meargă acasă o dată sau de 2 ori pe lună în weekenduri. Primele luni de sarcină au decurs ușor. Îi plăcea să se miște mai mult, să se plimbe. Dormea puțin. Reușea să învețe totul și să se odihnească. A devenit mai greu după anul nou dintr-o dată, a apărut burtica. A devenit mai greu să meargă. Data estimată a nașterii a fost stabilită pentru mijlocul lunii aprilie. Liza s-a consultat cu mama și bunica și a mers la decanat pentru a rezolva problema cu studiile viitoare. Decanul facultății ei era o femeie înțeleaptă și înțelegătoare. La vremea ei, Svelana Anatolievna a rămas mamă singură cu 3 copii și i-a crescut pe toți 3. De aceea, a discutat cu Liza calm și detaliat, a aflat și despre tatăl copilului și unde locuiește Liza și la ce ajutor din partea familiei poate să se aștepte. Cred că nu trebuie să pierzi 1 an sau 2, luând o pauză academică, a spus decanul. Va fi suficient să te transferi la învățământul la distanță. Voi vorbi cu profesorii tăi. Poate că îți vor permite să finalizezi o parte din examene mai devreme, în următoarele luni.
Apoi vei veni vara pentru examene. Înțeleg că vei avea pe cineva care să aibă grijă de copil câteva ore. Liza a dat din cap. Da, mama mă va ajuta. Femeia a zâmbit. Eu însă mi-am susținut diploma așa. Stăteam. Povesteam despre esența lucrării mele, iar mama mea împingea căruciorul cu fetița în jurul universității. Liza a zâmbit. Voi face aranjamentele necesare pentru a-ți fi date toate manualele și materialele didactice, astfel încât să poți studia acasă. Desigur, dacă va fi greu, întotdeauna poți lua o pauză, dar nu aș recomanda. De ce? A întrebat timid Lizaci. Svelana Anatolievna a suspinat. Cunoștințele se uită repede. Și cel mai important, uiți cum să înveți. Ți se pare că nu ai minte și putere să înveți un volum atât de mare de material. O mare parte dintre fetele care vin la noi după naștere și pauză nu se mai întorc. Iar eu nu aș vrea să pierzi potențialul tău. Liza s-a înroșit și și-a plecat capul. Mulțumesc. Copiii sunt o fericire, dar cândva ei cresc și pleacă, iar tu rămâi cu tine pentru totdeauna. Îmi voi aminti asta. Mulțumesc că ai fost înțelegătoare. Liza a reținut aceste recomandări când s-a întors acasă și și-a permis o săptămână întreagă de odihnă. Se trezea târziu, zăcea fericit în pat, apoi mergea la bucătărie, unde deja era cald de la soba aprinsă de mama. Se spăla încet și lua micul dejun. Apoi Liza își lua pisica în poală și citea ceva acolo, în bucătărie. Gătea ceva simplu pentru prânz și aștepta să se întoarcă mama de la muncă. Varvara încerca să aducă ceva gustos, adesea îi transmitea bunătăți de la bunica, care gătea doar pentru nepoata ei. La sfârșitul sarcinii voi deveni un colac, a mormăit Liza, deschizând un alt pachet cu plăcinte. Varvara a ridicat din umeri. Ei bine, atunci eu voi mânca tot, a spus ea. Ce altceva? A mormăit Liza, cu gura plină, mișcând pachetul spre ea. După o săptămână de astfel de viață, a început să repete materialul de studiu, încercând să iasă la plimbare. Desigur, iarna nu poți merge prea mult, dar, cel puțin, putea ajunge la magazinul Irinei. De asemenea, a mai trecut pe la punctul medical Cvale, unde au avut o comunicare foarte bună în ultima vreme. Nu am auzit nimic de la Egor, întrebau prietenele Lizei. Aceasta clătina din cap. Nu a răspuns niciodată. Crezi că știe despre copil? Sper că nu. Numai dacă scrie cu cineva dintre băieții din satul nostru. Și cât știu eu, nu avea prieteni aici. Ei? A spus Valentina cu un ton profund. Dar, e sat. Zvurile se răspândesc repede. Liza s-a încruntat și a privit-o. Nu am spus nimănui nimic, a precizat asistenta imediat. Dar, știi, zvonurile sunt un lucru. Ce? Deja bârfește despre mine. A întrebat Liza. Prietena a întors privirea, făcându-se că nu a auzit nimic. Valentina, răspunde. Nu-ți face gris. Oamenii presupun diferite lucruri. Unii își amintesc că ai fost cu un băiat din alt sat toată vara, alții cred că ai avut o aventură în oraș. Valentina a văzut brusc că prietena a zâmbit. Ce-i cu tine? E bine că există aceste zvonuri. Să se răspândească. Valentina a deschis brusc gura și a zâmbit și ea. Aha, am înțeles. Vrei ca Egor, când se va întoarce din armată, să nu înțeleagă că acesta este copilul lui? Liza a zâmbit trist. Da, Valentina, nu vreau. Nu vreau ca acest om să mai apară vreodată în viața mea. Înțeleg. Odată cu începutul primăverii, în satul lor au venit mari schimbări. La început au fost doar zvonuri, dar apoi a devenit clar că e ceva serios. A început cu faptul că cineva a cumpărat un teren abandonat, situat lângă casa Varvarei și a Lizei. O echipă imensă de muncitori a venit, au dărâmat vechiul și nelocuitul, iar pe fundația lui au construit rapid, practic în decurs de o lună, o nouă casă solidă. Bărbații care s-au întâlnit cu constructorii au informat întregul sat că în noua casă se va muta un proprietar, un bărbat din oraș. Se pare că este foarte înstărit și că intenționează să construiască o fermă în satul lor sau să înceapă să cultive un pom fructifer sau ceva de genul acesta. Femeile din familia Matviv au auzit toate aceste vești, dar nu au simțit o neliniște deosebită. Poate că sunt doar bârfe, a observat filozofic Anna Maximovna, mai rău decât femeile. Dacă într-adevăr va veni cineva care vrea să facă o mare afacere în satul nostru, e bine. Vor fi locuri de muncă noi. Iar dacă nu, vom trăi ca înainte, ceea ce nu e rău deloc.
Varvara și Liza au privit și ele cu calm zvonurile. Singurul lucru era că era interesant să vadă cum se construiește o nouă casă lângă ele. Varvara se întorcea acasă de la muncă, când s-a întâlnit cu noul vecin. La început, pe stradă a apărut un bărbat necunoscut, care mergea cu pași fervenți spre casa ei. Varvara a devenit curioasă, pentru că nu erau alte case mai departe pe stradă. Nu așteptau pe nimeni în vizită, așa că acesta putea fi doar noul vecin. Din păcate, din spate se vedea doar spatele său lat și puternic. Bărbatul era îmbrăcat într-o haină neagră scumpă, cu o pălărie verde strălucitoare și cizme din piele, atât de subțiri, încât Varvara s-a gândit cum nu e frig în ele. Presupusul vecin a trecut pe lângă casa ei, iar ea s-a convins de corectitudinea presupunerii sale. Varvara voia deja să intre în casă, când a văzut că bărbatul a alunecat, a oftat tare și a căzut, lovindu-se puternic cu ceafa de pământ. Varvara a strigat și a alergat spre el. Ochii vecinului erau închiși. Hei! L-a zguduit de umeri. Ești bine? El a gemut. O să fug după asistentă, a spus Varvara și a început să se ridice. Bărbatul a deschis încet ochii. Nu trebuie. A cerut cu greu. Se pare că sunt bine, doar m-am lovit tare. Vrei să te ajut să te ridici? Da, te rog. Varvara s-a aplecat și i-a pus mâna pe spate, îmbrățișându-le cu brațele ei și trăgându-le în sus cu forța. Vecinul a gemut, dar cu ajutorul ei s-a ridicat totuși. Locuiești în această casă? A întrebat Varvara, pentru a fi sigură. El a dat din cap. Hai, a spus ea hotărât, te ajut să ajungi. Împreună au mers încet până la casa lui, bărbatul a scos cheile și a deschis ușa, s-a întors spre Varvara. Înțeleg că nu este cel mai bun început al unei cunoștințe, dar poate că vei veni în vizită? Ea a zâmbit. Voi veni. Trebuie să-ți verific capul și să evaluez cât de grav este. În interior, casa era deja complet mobilată. Totul era foarte simplu și de calitate, multă mobilă din lemn, pe podea erau covoare calde. Casa însă nu era atât de mare pe cât părea din exterior și era foarte confortabilă. Ești singur? A întrebat Varvara. Singur. Fiul meu va veni în vizită mai târziu. Au mers în bucătărie, vecinul a aruncat haina și pălăria pe un scaun, s-a așezat pe celălalt. Varvara, gândindu-se, și-a scos și ea hainele de sus și le-a pus deasupra hainei lui. Îți voi verifica capul. Îți voi fi recunoscător. S-a ridicat în spatele lui și a palpitat cu grijă ceafa. Acolo se umflase o mare umflătură. Acum aduc zăpadă, a spus Varvara. Trebuie să aplicăm ceva rece. Nu trebuie. Am gheață în frigider. A scos un pachet cu gheață, l-a înfășurat într-un prosop și l-a aplicat pe ceafă. Capul nu se mai învârtește. Acum nu mai este, iar greața nu este. În ochi nu se dublează? Bărbatul a clătinat din cap și a zâmbit, privindu-o cu curiozitate. Totul e bine. Cum te cheamă, salvatoarea mea bună? Varvara. Ce nume minunat! Iar eu sunt Vasile. Plăcut să te cunosc. Și mie. Se pare că ești vecina mea. Așa e. Bea cu mine o ceașcă de ceai. Ea a clătinat din cap. Îmi pare rău. Trebuie să plec. Fiica mă așteaptă acasă. O, cumva dezamăgit, a spus el. Și soțul? Varvara s-a încruntat. Nu am soț. Ești sigur că ești bine? Da, o să mă odihnesc puțin și voi fi ca nou. Odihnește-te. Dacă ai nevoie de ceva, vino pe la mine. Mulțumesc, Varvara. Toate cele bune. Varvara s-a simțit dintr-o dată rușinată sub privirea insistentă a necunoscutului. La prima vedere, părea de vârsta ei, poate cu câțiva ani mai mare. Probabil că pur și simplu nu mai era obișnuită ca bărbații să se uite la ea cu interes. Și era frumos, s-a gândit ea, apropiindu-se de casă. Și imediat s-a certat pentru aceste gânduri. Ce-i pasă? Sarcina ei este să se gândească la fiica ei și să aștepte nașterea nepoatei. Mamă, de ce ai întârziat atât? A întrebat-o Liza. M-am întâlnit cu noul vecin, a spus Varvara. Cum te simți? Excelent. Hai să luăm prânzul? Hai, a doua zi, când Varvara era la muncă, cineva a bătut la ușa lor. Liza citea un manual în acel moment. Nu aștepta vizitatori. Irina și Valentina erau la muncă. Bunica nu terminase încă lecțiile, iar altcineva nu mai venise la ei.
Intrați! A strigat ea. Ușa s-a deschis, iar în casă a intrat un tânăr înalt. Bună ziua! A spus el. Ești Varvara? Liza a ridicat sprâncenele surprinsă. Nu, eu sunt Liza, iar Varvara este mama mea. Foarte plăcut. Liza, mă numesc Timofei. Dar îmi poți spune Tim, el i-a întins mâna, iar fata i-a strâns-o. Deci, mama ta l-a salvat ieri pe tatăl meu? L-a salvat? Liza s-a mirat. Nu spusese nimic de acest lucru. Ieri menționase doar că s-a întâlnit cu noul vecin. Mama ta este foarte modestă. Tatăl meu a alunecat ieri, a căzut și s-a lovit la cap. Wow! A fost grav? Da, a și pierdut conștiința. Bine că Varvara a văzut asta. Ea l-a ajutat să ajungă acasă și i-a acordat primul ajutor. Cum se simte tatăl tău? Are o umflătură uriașă pe cap și îl doare foarte tare coccisul, a răspuns tânărul. Dar în rest, totul e bine. Mă bucur. De fapt, am vrut să-i mulțumesc Varvarei pentru ajutor. Oh, am înțeles. Ea este încă la muncă. Se va întoarce în aproximativ o oră. Dacă vrei, poți să o aștepți aici. Dacă nu te deranjează. Nu. Liza s-a ridicat. Chiar mă poți ajuta cu gătitul. Apoi putem lua prânzul împreună. Îl chem pe tatăl tău aici sau venim noi la voi. A observat că el tăcea și o privea ciudat pe burtă. Dacă sunt prea îndrăzneață, îmi cer scuze, a adăugat Liza. La noi în sat, totul e simplu. El părea să se simtă rușinat. Oh nu, îmi pare rău, nu mă refeream la asta. Cu plăcere te ajut cu prânzul, iar apoi, dacă nu te deranjează, venim la noi, tatălui e greu să meargă. Fără probleme, a spus Liza și s-a dus la frigider să scoată produsele necesare. Cât despre rușine, pe care ai menționat-o, m-am gândit dacă nu va fi deranjat soțul tău. Liza a zâmbit și a întins un găleată cu cartofi, un cuțit și o farfurie curată. Nu sunt căsătorită. Știi să cureți cartofii? Tânărul a dat din cap. Da, mama a murit când aveam 10 ani. De atunci, eu și tatăl meu am trăit împreună. Am gătit pe rând, așa că știu să fac tot. Îmi pare rău, a spus Liza, această oră au petrecut-o în tăcere. Când Varvara s-a întors de la muncă, a găsit o scenă uimitoare. Timofei s-a prezentat, a explicat situația. Prânzul era deja aproape gata. Și în curând au mers cu toții împreună la casa vecină. Liza a observat imediat că mama ei îi plăcea lui Vasile. În ciuda coccisului dureros, la masă el încerca să o răsfețe și nu-i lua ochii de pe ea. La un moment dat, Liza s-a întâlnit cu privirea lui Timofei și a înțeles că și el îi observă pe părinții lor. Tânărul a zâmbit șiret Lizei și a întrebat cu voce tare, Liza, eu încă nu ți-am arătat casa noastră. Vrei să o vezi? Liza a zâmbit politicos. Desigur. S-au ridicat de la masă, iar Timofei a condus-o în adâncul casei. Și tu locuiești aici? L-a întrebat Liza. Încă nu. Am multe de făcut în oraș, așa că voi veni pe rând, dar mai târziu mă voi muta, va trebui să-l ajut pe tatăl meu. Deci, e adevărat? Ce anume? Veți construi ceva aici? Da, să ne așezăm. Tinerii s-au aflat într-o cameră mare, care semăna cu un living. Liza a văzut cu uimire că lângă perete se afla un șemineu uriaș, în care flacăra ardea vesel. S-au așezat pe niște fotolii mari și moi, aproape de foc. Tatăl meu este un om de afaceri important. Doar că în ultimii ani s-a cam săturat de agitația orașului. A decis că vrea ceva pentru suflet, mai aproape de natură. A găsit în satul vostru un teren liber, a construit o casă, iar acum vrea să se ocupe de gospodărie. Liza a zâmbit. Ce vrei să faci? Să plantezi o grădină? Timofei a râs. Ei bine, cam așa. Mai întâi vrea să construiască o fermă, apoi să planteze grâu, ovăz și alte culturi. Dacă totul merge bine, va lua și iepuri și probabil găini. Wow! A reușit să spună doar Liza. Sună foarte frumos. Dar tu vrei să te ocupi de asta? A suspinat el. Sincer, nu știu încă. Sunt foarte apropiat de tată, dar am trăit toată viața în oraș și nu m-am gândit la o astfel de viață, deși aici nu e chiar atât de rău. Liza a zâmbit. Cred că îți va fi puțin greu aici la început, mai ales iarna. Dar eu mi-am spus că tu locuiești aici tot timpul. Da, sunt din zonă.
M-am născut aici, am crescut, am terminat școala. Din septembrie am studiat istoria în oraș. Apoi, când am avut un termen mai lung, m-am transferat la cursuri la distanță, acum voi fi aici. Nu te plictisești? Liza a ridicat sprâncenele cu uimire. Cum ar putea fi plictisitor aici? Timofei a ridicat din numeri. Nu știu, pur și simplu nu-mi pot imagina ce aș face fiind o tânără însărcinată. Mă ocup cu studiile, citesc cărți, ajut mama cu treburile gospodărești, mă întâlnesc cu prietenele. El a dat din cap. Nu e rău. În acel moment, de undeva de departe, s-a auzit vocea lui Vasile. Tim, Liza, unde sunteți? Suntem aici, tată, a strigat Timofei. Liza s-a ridicat. Mulțumesc pentru conversația interesantă. S-au întors în bucătărie. Trebuie să plecăm, fiică, a spus Varvara. Mulțumesc pentru prânzul minunat, a spus Vasile. Sper că aceasta va deveni tradiția noastră bună. La revedere, a spus Liza cu timpul, între casele lor s-au stabilit relații de vecinătate bune. Se pare că Vasile a fost cel mai mare inițiator al comunicării. Nu era greu de ghicit că s-a îndrăgostit de Varvara din prima privire. Toată lumea a realizat rapid acest lucru, cu excepția Varvara. Se părea că se temea de situația creată. Îi era frică chiar să-și imagineze că, după atâția ani de viață solitară, cineva îi va perturba liniștea. De aceea, a făcut tot posibilul să pară că nu observă nimic, iar relația ei cu Vasile a rămas doar prietenoasă. Dar el nu s-a grăbit și nu a pierdut speranța. Vasile a fost întotdeauna foarte politicos și atent cu ea. Timofei și Liza nu erau împotriva comunicării părinților lor. Chiar au devenit, într-o oarecare măsură, intermediari și complotiști. Uneori mă simt prost, a spus Liza, se plimbau împreună, făcându-se că observă cum decurge construcția fermei. De fapt, doar le ofereau părinților timp să fie împreună. De ce asta? A întrebat Tim, uimit. Ei sunt oameni maturi, iar noi alergăm, îi lăsăm singuri, de parcă ar fi copii. Crezi că dacă sunt mai mari decât noi, sunt cei mai deștepți? Eu cred că ei se pot înțelege singuri. Tim a zâmbit. Dar noi nu decidem nimic în locul lor. Să se descurce singuri. Dar părinții noștri pot avea și ei gânduri care le împiedică să fie obiectivi, iar noi doar le oferim puțin ajutor. Liza a suspinat. Bine, poate ai dreptate. El a zâmbit. Cum te simți? Normal. Singurul lucru care mă deranjează este că, cu fiecare zi, devine din ce în ce mai greu să merg. Mă simt ca un balon umflat. Probabil că până în aprilie nu voi putea să mă mișc deloc. Vrei să aduc un ATV? Te voi plimba cu el. Liza a râs. Unde să mă plimb aici? Tim nu s-a lăsat descurajat. Ai nevoie de plimbări zilnice în aer curat. Dacă nu poți merge singură, vom merge cu ATV-ul. Liza a zâmbit. Tim, acum nu suntem în oraș. Aici poți ieși pe verandă și deja aerul este proaspăt. Nu te mai agăța de detalii. Îți va fi plictisitor să stai acasă. Încă pot să mă plimb. Timofei a decis să schimbe subiectul. Cum merge școala ta? Ai fost în oraș săptămâna trecută. Totul e bine. Am trecut aproape toate examenele. Mai am doar 2. Și chiar unul dintre examene a fost lăsat automat, cel mai ușor. Dar ce se întâmplă cu celelalte? Le voi da vara, ca toată lumea. Ești deșteaptă, Liza, serios, te admir. Oh, lasă-mă. Nu te contrazice, ești grozavă. Au râs. Lizei îi era ușor și bine cu Tim, de parcă brusc avusese un frate mai mare, pe care și-l dorise atât de mult în copilărie. Chiar dacă el nu s-a mutat încă, venea des la tată și era întotdeauna acolo când era nevoie. Aveau mereu despre ce să vorbească. Viețile Lizei și Timofei erau simultan asemănătoare și diferite. El a crescut în oraș, fără a avea nevoie de bani. Ea într-o familie simplă de la țară, dar îi unea faptul că amândoi au pierdut de vreme unul dintre părinți și iubeau disperat pe celălalt. Tim a început să se familiarizeze cu viața de la țară și a început să-l înțeleagă mai bine pe tatăl său. Aici era liniște, calm, totul era adevărat. În oraș părea că era prea mult, prea mulți oameni, sunete, mașini, lucruri inutile, cunoștințe inutile, iar aici era doar ceea ce era cu adevărat important. Timofei îi plăcea să vină în acest mic sat,
Îi plăcea să cină cu Liza și mama ei. Îi plăcea că tatăl său începuse în sfârșit să zâmbească după atâția ani de la moartea mamei. Cu Liza era vesel. Ea nu semăna cu nicio fată cu care interacționase. Vroia să o protejeze, să o apere, să o facă să râdă. Tim nu glumea despre ATV. L-a adus în săptămâna următoare. Deși nu era o necesitate specială, când a ajuns la casa Lizei, ea a ieșit să-l întâmpine și a început să râdă. A înțeles că râsul ei merită orice efort. Liza și Tim puteau vorbi despre orice pe lume. Singurul lucru despre care nu vorbeau era tatăl copilului Lizei. El înțelegea că era o poveste neplăcută. Liza i-a povestit totul. A reacționat previzibil. Ce poveste! Ce coșmar! I-aș rupe picioarele și mâinile acestui egor, dar, lasă, am uitat deja de el. Mă îndoiesc, sincer. Eu nu aș uita așa ceva. Liza a zâmbit. Pentru mine, cel mai important este că nu sunt singură. Îmi iubesc copilul. Și mai am mama, bunica, prietenele. Și eu, a spus Tim serios. Liza a zâmbit. Ne cunoaștem de foarte puțin timp. Și ce? Ce importanță are asta? Și îți sunt recunoscătoare pentru aceste cuvinte. Și sunt foarte fericită că tu și tatăl tău v-ați mutat aici. Ai devenit un prieten foarte apropiat pentru mine. Tim a făcut o grimasă, de parcă ar fi înghițit ceva acru, dar a zâmbit imediat. Îmi face plăcere să aud asta. Ești și tu un prieten apropiat pentru mine. La sfârșitul lunii martie, cea mai mare parte a fermei era deja gata. Liza nu înțelegea cum a fost posibil să construiască totul în atât de scurt timp. Când l-a întrebat pe Timofei despre asta, el a râs doar și a ridicat din numeri. Banii fac minuni. Și tatăl meu este un șef și organizator minunat. Știe cum să facă oamenii să lucreze rapid și de calitate. Deci, nu veți angaja localnici? De ce nu? Dimpotrivă. Tata a vrut, dacă vor fi doritori, să-i angajeze. Locuri de muncă noi, toate cele. Liza a zâmbit trist. Ei nu știu să lucreze așa. Prietenul ei a zâmbit. Crede-mă, tatăl va învăța. Oferă condiții bune, îi învață, le explică regulile. Cine le respectă, primește bonusuri. Și sunt atât de atractive încât nu vor dori să plece. Cine încalcă, este concediat după prima greșeală. Niciun fel de iertare. Strict, dar eficient. Va fi interesant să vedem ce va ieși din asta. Bine, nu toți, desigur, vor trece testul. Cred că 30 până la 40% se vor descurca, dar crede-mă, cei care rămân vor fi cei mai buni angajați. E grozav. Ești ocupat acum? A întrebat Liza. Nu, nu prea. De ce? Du-mă la Ira, te rog. Fără probleme. Când a lăsat-o la casa prietenei, a întrebat la ce oră să o ia. Da, eu mă voi întoarce singură, mă voi plimba. Tim s-a încruntat. Ce înseamnă mă voi întoarce singură? Trebuie să mă plimb. Eu nu ies deloc din casă. Nu-ți face griji. O parte din drum mă va însoți Ira. Bine, dar sună-mă când te pregătești, ca să nu mă îngrijorez. Liza a ridicat din sprâncene. Ce mai lipsea? Nu ești tatăl meu, Liza. A râs și a dispărut în casa prietenei. Tim a suspinat și s-a dus acasă, cât de încăpățânată poate fi uneori, ca o fetiță. Totuși, ea este o fetiță, abia împlinește 19 ani. Deodată, s-a prins că zâmbește. De fiecare dată când se gândea la Liza, deși ea era doar prietena lui. Pe cine înșei? A întrebat deodată o voce interioară. Dar a dat din cap, distrăgându-se de aceste gânduri. În general, ar trebui să facă ceva util, nu să se gândească la Liza, a reușit chiar să facă asta. Trebuia să completeze documentele pentru fermă. S-a implicat atât de mult, încât, când a ridicat privirea, au trecut deja mai mult de 2 ore. A verificat telefonul. Nu a primit nimic de la Liza, nu cumva este încă la prietenă? O neliniște interioară vagă nu-l lăsa în pace. Timofei a încercat să-și spună că totul este în regulă, că doar se agită, dar nu a reușit. A sunat-o pe Liza, dar nimeni nu a răspuns. În cele din urmă, nu a mai rezistat, a ieșit din casă, s-a urcat în mașină și a plecat. Știa că, de obicei, Liza se întoarce de la prietenă pe căile din spate, așa că ajunge mai repede. A parcurs deja jumătate din drum,
dar pe drum nu se vedea pe nimeni. Deodată, a observat o pată de un portocalie strălucitoare lângă gard. S-a apropiat, s-a oprit, a sărit din mașină. Liza stătea pe pământ, sprijinindu-se cu spatele de gard, ochii ei erau semi-închiși, fața palidă, iar picăturile de transpirație curgeau pe tâmplele gâtului și pieptului. Liza! A strigat Tim, alergând spre ea. Ea a deschis cu greu ochii și s-a uitat la el. Tim, cât de bine că ai venit! Din ușurare, lacrimile au început să-i curgă pe obraz. Îi era atât de frică să fie singură aici. Într-un moment, Liza s-a gândit că va trebui să nască chiar aici, aproape în câmp. Liza, nu plânge! S-a speriat. De ce plânge? O doare? Ce ai? Nu știu. Se pare că nașterea începe. Mă doare burta și mă trage. A făcut o inspirație adâncă și a expirat. Nu trebuia să panică. Pe lângă el, nimeni nu putea să o ajute pe Liza, trebuia să se adune. Totul va fi bine, a spus Timofei cu o voce calmă. Acum ne vom urca în mașină și vom merge la spital. Liza a suspinat și, se pare, s-a liniștit puțin. Poți să te ridici? Nu știu. S-a aplecat, a îmbrățișat-o cu grijă, i-a dat mâna lui, ajutând-o să se ridice. Liza s-a ridicat încet. Hai, te voi așeza în mașină. A continuat Timofei cu același ton calm și încrezător. Chiar și prin haine, simțea cât de tare îi bătea inima. Și lui îi era frică. Ei bine, a spus el cu bâlândețe, așezând-o pe Liza în mașină. Ea a dat din cap, a încercat să zâmbească, dar imediat o crampă i-a străbătut fața. Liza a început din nou să gemă. Tim a ocolit mașina, a sărit înăuntru și a pornit motorul. Se gândea cu durere pe ce drum ar fi mai repede să ajungă în oraș. În orice caz, era vorba de cel puțin 2 ore de condus. Va reuși? Cum va suporta Liza aceste 2 ore? Poate că ar fi fost mai bine să cheme o ambulanță? Dar cu siguranță ar ajunge mai târziu. Tim, a gemut Liza. Ce? A întrebat el speriat. Nu mă lăsa, te rog. Nu te voi lăsa niciodată. Cu o mână strângea volanul, iar cu cealaltă îi strângea mâna ei rece și palidă. Cum te simți? Îmi este foarte frică. Totul va fi bine. Liza a inspirat zgomotos aerul. Crezi în mine? Eu? Sigur că cred. O vreme, Liza a tăcut, îmbrățișându-și burta și respirând greu. Foarte dureros. Parcă valurile se năpusteau. Acum parcă mai puțin. Bine, oi. Ce este? Nu i-am spus mamei nimic, a exclamat Liza, ea și bunica se vor îngrijora. Voi suna imediat ce ajungem la spital. Mulțumesc pentru tot ce faci pentru mine. Liza, lasă, cum aș putea să fac altfel? Au avut noroc. În camera de primiri, Timofei a intrat, zbătându-se, a început să povestească ce s-a întâmplat. Asistentul medical experimentat a înțeles totul. Calmați-vă, a spus el. Acum vă ajutăm. A luat un pat mobil și a mers după Tim. Acolo au transferat-o pe Liza din mașină și au dus-o în camera de primiri. Chemati medicul obstetrician-ginecolog de serviciu. A strigat asistentul cuiva. El însuși a luat un pix și un tabletă și a început să o întrebe rapid pe Liza. Tăticule, te rog, așează-te. I-a spus strict o femeie în uniformă albă, care s-a apropiat de el. Tim s-a oprit din uimire. Ce este? S-a adresat deja bâlând femeia Lizei. Se pare că nasc. Nu te îngrijora, ne vom descurca acum. S-a întors către asistentul Costia. Te rog, du-le pe tăticul nostru în coridor. Costia a dat din cap. S-a ridicat și l-a luat hotărât pe Tim de braț, scoțându-le din birou. Așteaptă, i-a spus el. Medicii vor ieși și îți vor spune totul. Așteptarea a fost extrem de greu de suportat. A trecut prin minte mii de variante. Dar ce se întâmplă dacă am adus-o pe Liza prea târziu? Dar ce se întâmplă dacă vor fi complicații? Dacă se întâmplă ceva cu copilul? Când a ieșit medicul, a alergat spre ea, aproape că a doborât-o. Taci, taci, a spus ea liniștitor. Ce este cu ea? Totul este bine. Adică, nașterea a început, dar totul este conform planului. Mama și copilul sunt în regulă. Acum o vom transfera în salon. Mulțumesc. Mă bucur că am reușit. A dat din cap. Rămâi cu ea?
Tim nu se aștepta la o astfel de întrebare. Nu știu, doar dacă ea vrea. Dar nu ați discutat această întrebare înainte? Nu am avut timp. Bine, voi întreba pe Liza Alexeevna. A dat din cap medicul, deci puteți afla și singuri. Medicul a făcut un pas în lateral, lăsându-le să treacă. A intrat. Liza stătea și părea calmă. Se pare că a apărut o mică neînțelegere. A spus Tim, doctorul crede că sunt prietenul sau soțul tău, nu știu. Liza a zâmbit. Da, a ieșit amuzant. Deci ce altceva ar fi putut să creadă? Sunt de acord, dar m-a întrebat dacă voi fi cu tine la naștere. Fața Lizei a devenit plină de milă. Dar tu nu vrei? Ce? Îmi pare rău. Nu pot să te rog să faci asta. Oh, Liza. Tim nu știa ce să răspundă. Vrei asta? A întrebat el în cele din urmă. Liza a ridicat privirea spre el. Îmi este frică. Și dacă ai fi cu mine, mi-ar fi mai ușor. El a dat din cap. Bine, atunci voi fi cu tine. Totul au trecut împreună. Tim nu s-a îndepărtat de ea nici măcar o secundă. A înțeles că nu s-a îngrijorat niciodată pentru nimeni, așa cum s-a îngrijorat pentru ea. Când totul s-a terminat, copilul a fost dus pentru examinare, iar Liza s-a lăsat pe pernă și a adormit instantaneu. El, în sfârșit, a putut să respire. Era obișnuit ca toată această vreme să fie numit tăticul, tată. Nu mai avea puterea și dorința să-i corecteze și să le explice situația. Doar că Liza însă și îl considera doar un prieten. Deodată, a realizat că o iubește, că este gata să facă orice pentru ea, că o iubește și pe acest copil, care tocmai venise pe lume. De îndată ce s-a așezat pe scaun și a închis ochii, telefonul a sunat. Cum este? A întrebat tatăl. Totul este bine, a raportat Timofei. Un băiat. 365. 53 de centimetri. Wow! Nu e mic. Așa e. Ești acasă? Tatăl a tușit stânjenit. Nu bine, am înțeles, spune-le că totul este bine. Liza acum doarme. Dar tu cum ești? Ce să spun? Eu nu am născut. Vino acasă, mănâncă, fă-ți un duș. Și Lizei trebuie să-i aduci lucruri. Tim s-a frecat la nas. Exact. Nu știu ce are nevoie. Acum o să întreb pe Varvara și îți voi trimite o listă. Mulțumesc, tată. Poate că ar trebui să venim și noi? Nu, mă descurc. Mai bine pregătiți totul acolo. Bine, aveți grijă. Vă așteptăm. I-au externat după 3 zile. În tot acest timp, Tim a venit în fiecare zi la Liza la spital. Cum îl vei numi? A întrebat el, observând cum ea își ține copilul, strângându-le la piept. Nikita. Un nume frumos. Mulțumesc. Și-am decis să-i dau numele tatălui. Văzând privirea lui nedumerită, ea a explicat. Tatăl meu. Oh, e frumos. Tim. Liza s-a uitat serios la el. Îți mulțumesc enorm pentru tot ce ai făcut pentru mine. El a dat din numeri. Oh, lasă. Astea sunt doar fleacuri. Nu sunt fleacuri. Dar suntem prieteni. Da. I-a privit în jos la copil și a spus deja mai încet. Suntem prieteni. Acasă le-au organizat o adevărată sărbătoare. Varvara, Vasile, bunica, Irina și Valentina, toți s-au adunat. Au reparat și au amenajat camera copilului. Au cumpărat un pat și tot ce este necesar pentru copil. S-au plimbat până târziu în noapte, iar Timofei a realizat deodată că el și tatăl său reușiseră cumva să devină membri ai acestei familii. Se pare că părinții noștri s-au apropiat în sfârșit, a spus Liza. Când se plimbau cu Tim, el împingea căruciorul în fața sa, iar micuțul Nikita dormea, încălzindu-se la soarele de primăvară din mai. Da, mama ta în sfârșit i-a permis tatălui să aibă grijă de ea. Se pare că el se ocupă de asta de mult. Ei bine, înainte, ea se făcea că nu înțelege nimic. Cred că pur și simplu s-a dezobișnuit de asta. După tată, nu s-a întâlnit cu nimeni. Timofei a dat din cap. Ah, acum am înțeles. Și tatăl meu nu a avut pe nimeni după mama. Oricum, mă bucur pentru ei. Și eu. Au mai mers puțin pe drumurile strălucitoare de soare. Cum ești? Te descurci? Da, am foarte mult noroc. Sunt înconjurată de oameni minunați. Singură nu m-aș descurca niciodată. Te-ai descurca,
a obiectat Timofei. Ești foarte puternică. Dar e bine că ai pe cineva care să te ajute. Mulțumesc. Dar să lăsăm deoparte subiectul meu. Cum ești tu? Bine? Am observat că aproape tot timpul dormi aici. Așa este. Se pare că m-am mutat aici definitiv. Oh, wow! Ești fericit? Desigur. Acum pot să te exploatez și mai mult. El a râs. Voi fi doar fericit. Așa? Dar un adevărat prieten m-ar învăța să fiu independentă. Ei bine, se pare că nu sunt chiar atât de adevărat. A tăcut, dar apoi a spus totuși, fără să-și ridice privirea. De fapt, sunt gata să fac orice pentru tine. Mulțumesc, a spus Liza încet. Obrazii ei s-au înroșit, iar ea s-a aplecat, făcându-se că verifică cum este băiatul. Nu înțeleg nimic despre agricultură, a spus Tim cu disperare. Ținea în brațe pe micuțul Nikita, dar era atât de îngrijorat încât părea că mai degrabă nu-l leagănă, ci dimpotrivă, nu-i dădea voie să adoarmă. Dar nu trebuie să știi, a spus Liza bâlând, luându-le cu grijă de la el. Nu ai terminat institutul agricol. El a zâmbit. Ba da, tocmai ar trebui. Tatăl meu nu s-a ocupat niciodată de asta, dar el învață totul rapid. El are mai multă experiență și în alte domenii, a observat Liza cu înțelepciune. Ei bine, probabil că ai dreptate. Nu fi atât de sever cu tine. Văd cât de bine te descurci. El a suspinat. Asta doar pare. De exemplu, deja începem să ne lansăm produsele. Ar trebui să ne plimbăm prin satele și cătunele vecine, să vedem piețele de desfacere. Tatăl vrea ca toată lumea să ne cunoască și să ne recomande vecinilor. Am putea pur și simplu să ducem totul în oraș, la supermarketuri, dar el nu vrea așa. Dar care este problema? Nu a înțeles Liza. Nu știu unde să merg, cum să vorbesc cu oamenii, cine ar vrea să cumpere laptele meu. Liza a zâmbit. Bine că atunci m-ai convins să cumpăr scaunul auto. Ajută-mă să-l scot, să mergem să te prezint zonei. Tim a ridicat sprâncenele. Ce ai de gând? Ia cu tine câte sticle de lapte poți. Vom merge prin toate punctele strategice. Să încerce oamenii, să compare, să afle. Tim nu o recunoștea pe Lizaci, ea își pregătea cu seriozitate geanta pentru fiul ei, unde a pus scutece de schimb, haine calde, o sticlă, o suzetă și câteva alte lucruri. Bine, a spus el și a mers să încarce sticlele cu lapte. Liza a compus rapid un traseu în minte. Au început cu satul lor. La magazinul Irinei au lăsat câteva sticle. Ce? Chiar le dăm gratis? A întrebat prietena cu îndoială. Da, a spus Liza cu fervoare. Spune-le neapărat că este de la ferma noastră. Și este gratuit, cu condiția să lase un feedback detaliat. Irina a ridicat ochii. Aha, știu ei ce înseamnă feedback. Să spună dacă le place sau nu, dacă le place mirosul, consistența și altele, a corectat Liza bine, nu-ți face griji, toți se vor raporta. Apoi, pe drumul lor, era un sat mai mare, unde era deja o piață mică. Acolo, Liza a desfășurat activitatea. A cumpărat multe pahare de unică folosință și a organizat degustări. Toți doritorii puteau să vină și să încerce laptele. Au fost mulți doritori. Ei bine, cum vi se pare? A întrebat Liza. Păi, pare normal. Ar cumpăra așa ceva? De ce nu? Timofei a fost surprins. Liza comunica ușor cu localnicii, iar ei erau prietenoși și curioși. Evenimente interesante nu se întâmplau prea des, așa că un astfel de eveniment a atras atenția. Compania lor de lactate a mers până seara târziu. În cele din urmă, au dat ultima sticlă de lapte. Uf, sunt obosit, a spus Tim. Și eu, a recunoscut Liza. Și Nikita este un băiat bun. Amândoi s-au uitat la leagăn, iar bebelușul dormea liniștit. Are un caracter ideal, a spus Timofei. Sper că așa va rămâne. Și îi place vocea ta. Chiar? S-a mirat Timofei. Da, am observat de mult timp că atunci când vorbești, el se comportă calm. Ce să fac? Pot să-i citesc povești. Apropo, despre asta, a observat Liza, eu încep sesiunea de săptămâna viitoare. Tim a dat din cap. Nu te îngrijora, am discutat deja totul cu mama ta. Pot să te duc în oraș să te plimbi cu Nikita, în timp ce dai examenele, iar apoi să te aduc înapoi. Tim, nu pot să te rog să faci asta.
Și nu cere, am decis eu. Ai destule de făcut. E totul o prostie. Liza a suspinat. Mulțumesc. Nici nu știu ce aș face fără tine. Cândva, îți voi răsplăti bunătatea. El a zâmbit. Plătești deja. Te referi la astăzi? Desigur. Liza a făcut un gest cu mâna. E o prostie. Pentru mine nu e. Mă bucur că am putut să te ajut. Îți propun un loc de muncă în firma noastră. Liza a ridicat sprâncenele. Ce? Te vei ocupa de promovarea laptelui nostru și de tot ce altceva vom avea. Nu știu să fac asta. Nu am studii. Știi. Astăzi ai făcut ceva la care eu, cu studiile mele, nu m-aș fi gândit niciodată. Liza a zâmbit. Ei bine, dacă vorbim sincer, totul a fost ideea tatălui tău. Va fi grozav că produsele voastre sunt consumate de toți locuitorii satelor din jur. A fost ideea, iar tu ai început să o implementezi. Bine, să ne înțelegem că toți suntem grozavi. Știi că sunt întotdeauna fericit să te ajut. Gratuit. El a dat din cap. Ne vom întoarce la această discuție. Așa cum Timofei a promis, el a dus-o pe Liza la fiecare examen și fiecare test și s-a plimbat cu Nikita, în timp ce mama copilului dădea examenele. Ei bine? Întreba timp de fiecare dată când ea ieșea din universitate. Test, răspundea Liza, sau am trecut. Felicitări. Liza râdea, iar Tim adăuga, adresându-se bebelușului, mama noastră este cea mai deșteaptă. Liza se rușina de fiecare dată. Înțelegea că din exterior părea o familie fericită, iar uneori se surprindea gândindu-se că și-ar dori foarte mult ca lucrurile să fie așa în realitate. Dar de fiecare dată repeta cu tărie aceeași frază, noi suntem doar prieteni. Și de fiecare dată era din ce în ce mai dureros să o rostească, dar mai bine așa decât să se înșele cu speranțe deșarte. Timofei era minunat, cel mai bun bărbat din lume, dar ea era Liza, nu era deloc pe măsura lui. Doar o fată proastă, neînvățată și cu un copil în brațe. De ce i-ar trebui lui așa ceva? După un timp, el a convins-o totuși să lucreze pentru el. În principal, se ocupa de promovarea produselor fermei în zona ei natală. De asemenea, lucra cu localnicii care veniseră să lucreze acolo. Așa cum era de așteptat, aceștia nu au înțeles imediat că cu Vasile nu era de glumit. El nu ierta beția, absențele, întârzierile și furturile. Din această cauză, în prima lună au fost concediați mai mult de jumătate din angajați, dar cei care au rămas au învățat lecția. Salariul era mare, condițiile de muncă erau excelente, iar toți din sat voiau să se angajeze la fermă. Liza, te rog, spune un cuvânt pentru noi, îi cereau cei concediați. Vom fi cuminți, pe cuvânt. Voi vorbi, dar nu promit nimic, spunea Liza, a discutat cu Vasile. Ce crezi? Merită să le dăm o a doua șansă? A întrebat el, privindu-o cu atenție. Ea a ridicat din umeri. Decizia este a voastră. I-a întins lista celor care doreau o a doua șansă. Meme, a spus Vasile. Nici nu știu. Lăsați-mă să văd. A intervenit brusc Varvara. S-a apropiat pe furși din spate și a așezat ușor palma pe umărul bărbatului. El i-a acoperit cu grijă mâna cu degetele sale. Desigur, draga mea, uite-te. Varvara a trecut cu privirea peste listă. Pe Serghei Petrovici îl putem readuce, a spus ea. E un om deștept și priceput, și viclean. Nu va pierde nicio oportunitate. De ce a fost concediat? Încerca să fure bunuri de stat, a spus Vasile. Varvara a dat din cap. Trebuie să vorbim serios cu el. Dacă înțelege că e mai bine să muncească cinstit, nu va mai fura niciodată. A lucrat la o fabrică de cherestea dintr-o zonă vecină, până când aceasta a dat faliment. Aici condițiile sunt incomparabil mai bune. Și nu va trebui să piardă atât de mult timp pe drum. Bine, a spus Vasile. Ce părere ai despre Tamara Ivanovna? Varvara a suspinat. E o bucătăreasă bună, dar va întârzia mereu. Nu se trezește înainte de 12. Credeam că în sat toată lumea se trezește de vreme. E o iluzie. Voi ști. Dar volumul de producție crește, a adăugat Varvara. O putem pune în a doua schimbă. Bine, vom lua în considerare. Dar ce părere ai despre acești doi?
Au fost concediați pentru beție. Varvara și-a strâns buzele. Nu am nimic bun de spus despre ei. Nu îi voi putea dezvăța să bea. Singurul lucru pe care îl pot spune este că pot rămâne în soberie o vreme. Așa că, dacă ai o muncă simplă pe schimburi, poți încerca să lucreze o săptămână și să se odihnească o săptămână. Bine, mă voi gândi. Liza îi privea zâmbind. Cum s-a schimbat mama ei după ce a îndrăznit să recunoască că îi place Vasile? De fapt, se temea să-i spună chiar și Lizei. Fiica a trebuit să înceapă această discuție. La final, Varvara a plâns și a spus că se temea de judecata ei. Mama, dar ce ai? A spus Liza, nici nu-ți poți imagina cât de fericită sunt pentru tine. Mi-e frică, fiica mea, a spus Varvara încet. După atâția Mamă, a spus Liza cu reproș, nu m-ai învățat tu că trebuie să ne gândim la propria fericire? Dacă crezi că este posibil, poate merită să riști. Varvara s-a uitat la fiica ei și a zâmbit. Când ai reușit să crești și să devii atât de înțeleaptă? Liza a zâmbit înapoi. Poate că totul se datorează faptului că am fost crescute de două cele mai minunate, cele mai înțelepte femei din lume. De asemenea, Varvara se temea de judecata Annei Maximovna. După ce a început relația cu Vasile, a venit să discute despre asta cu soacra ei. Aceasta a ascultat-o cu calm și a spus: Vară, te iubesc de mult ca pe propria mea fiică. Mi-ai plăcut din prima zi în care Alexei te-a adus să te cunoști. Cât timp ați fost căsătoriți, nu m-am putut bucura mai mult pentru fiul meu. Mi s-a părut ireal că el ar putea întâlni o fată atât de uimitoare. Pe cuvânt, la început căutam un truc în tine, mă gândeam că nu poate exista o persoană atât de minunată. Apoi te-am iubit din toată inima. Apoi s-a născut Liza, și nu a existat o persoană mai fericită pe lume decât mine. Anna Maximovna a făcut o pauză, a scos un șervețel și a șters lacrimile care apăruseră, apoi a luat-o cu grijă pe nora ei de mână. Când Alexei a murit, la început am crezut că viața mea s-a terminat. Dar am avut pe voi cu Liza, m-am forțat să trăiesc, să am grijă de voi. Și cu ani te-am iubit și mai mult. Ai devenit fiica mea, și acum nu-mi pot imagina viața fără voi. Și, desigur, vreau ca voi două să fiți fericite. Văd că ai devenit diferită în ultima vreme. Și cum anume? A întrebat Varvara rușinată. Soacra a zâmbit, ca și cum te-ai fi trezit după mulți ani de somn, ca o floare care a stat de mult în îngheț, iar acum gheața s-a topit, pământul s-a dezghețat și floarea a înflorit din nou. O comparație frumoasă. Așa o văd și eu. Și mi-ar plăcea să-mi văd fiica așa mereu. Din ochii Varvarei au început să curgă lacrimi. Femeile s-au îmbrățișat. Micuțul Nikita creștea, iar spre mijlocul verii a venit ziua în care Liza a decis pentru prima dată să-l lase pe el cu mama ei pentru o perioadă mai lungă. Trebuia să meargă în oraș, să semneze documentele la universitate, care confirmau că a trecut cu succes în anul 2 și să ia literatură pentru studiu independent. De asemenea, Liza dorea să viziteze camera ei din cămin, să ia câteva lucruri. Timofei a dus-o acolo, având și el treburile lui în oraș. Probabil că voi termina mai târziu decât tine, a spus el cu regret. Nu-i nimic. Voi găsi ceva de făcut, a zâmbit Liza. Așteaptă-mă în cămin. Bine. Liza și-a terminat rapid treburile, a decis să treacă și pe la decanul facultății. Aceasta avea, de fapt, timp liber. Oh, Matviva! Bună ziua! A spus Liza timid. M-ai ținut minte? Svelana Anatolievna a zâmbit, desigur. Astfel de studente trebuie să fie ținute minte. Am verificat foaia ta electronică. Felicitări pentru sesiunea încheiată cu succes. Mulțumesc. Nu te grăbești? Liza a ridicat din numeri. Se pare că nu. Atunci hai să bem ceai împreună. Cu plăcere. Decanul s-a ridicat și a pornit un ceainic electric transparent. Ceai cu mentă. Îți place? Da. Excelent, pentru că și eu îl ador. Svelana Anatolievna a așezat în fața Lizei o cană cu ceai fierbinte și aromat și o vază cu bomboane. Cine s-a născut la voi? Un fiu, Nikita. Felicitări din toată inima. Mulțumesc mult. Cum te descurci? Totul e bine. Femeia s-a uitat la ea cu atenție. Așa se răspunde la toate. Dar nu te sfii, poți vorbi sincer. Dacă este în puterea mea,
voi încerca să ajut. Liza i-a zâmbit cu toată căldura. Îți mulțumesc pentru interes, dar chiar mă descurc bine. Mama și bunica mă ajută și am un prieten apropiat care nu mă va lăsa niciodată. În ochii decanului au apărut scântei vicleane. Doar un prieten? Liza a simțit că se îmbujorează. A vorbit cu Svelana Anatolievna doar a doua oară, dar fie din cauza ceaiului cu mentă, fie din bunătatea interlocutoarei, fie pentru că era obosită să țină totul în ea, a vrut să se deschidă. Dar eu pentru el sunt doar un prieten, iar el pentru mine este mai mult. Numai că el nu bănuiește asta. Svelana Anatolievna a ridicat sprâncenele, a băut din cană și a așezat-o cu grijă pe farfurie. Îmi pare rău pentru curiozitate, dar ce face el pentru tine în cadrul unei simple prietenii? A întrebat ea. Liza a ridicat din numeri. Păi, mi-a dat un loc de muncă, mă ajută cu copilul, este mereu gata să vină în ajutor, m-a dus aici din sat pentru toate teste și examene. Știu că pot să-i cer orice și nu va refuza. Decanul a zâmbit viclean. Se pare că ceea ce descrie depășește cu mult limitele unei simple prietenii, a observat ea. Liza s-a îmbujorat, a plecat capul și a început să clatine disperată din cap. Nu, el spune asta. Dar tu i-ai arătat vreodată cât de mult înseamnă el pentru tine? Nu, cum să crezi? Unde este el? Și unde sunt eu? Svelana Anatolievna a încruntat sprâncenele. Ce înseamnă asta? Liza și-a mușcat buza. Deja îi părea rău că a început această discuție, dar era prea târziu să se retragă. E frumos, bogat, de succes, foarte inteligent și bun și perfect dintr-un alt grup social. De ce i-ar trebui lui așa ceva ca mine? Ce anume? A întrebat Svelana Anatolievna. Tânără, frumoasă, deșteaptă, o fată minunată. Liza a suspinat. Studentă în anul întâi, la zi, din sat, cu un copil în brațe. Decanul a ridicat ochii. Oh, ce copil ești tu, Liza! Un bărbat nu va cheltui atât de multă energie și timp pe o fată față de care are doar sentimente de prietenie. Sunt sigură că el este îndrăgostit de tine în secret. Numai că se teme să facă primul pas, pentru că tu îl ții la distanță. Liza s-a îmbujorat. Nu sunt sigură că este posibil. Decanul a zâmbit. Asta e păcat. Trebuie să ai mai multă încredere în forțele tale. Văd potențialul tău uriaș și cu siguranță nu sunt prima care îți spune asta. Te rog, nu te închide în tine. Nu te lăsa să crezi că ești mai prejos decât alții sau că nu meriți ceva. Liza a ieșit din biroul Svelanei Anatolievna abia după o oră. Au mai discutat despre multe alte lucruri. După aceea, fata, așa cum planificase, s-a dus la cămin. Colegele ei de cameră se răspândiseră deja în orașele lor natale, iar în cameră era liniște, pustie și plină de praf. Liza a răsfoit lucrurile ei, a luat câteva caiete cu notițe, s-a uitat la ceas. Mai era mult timp. A găsit printre lucruri o carte pe care o cumpărase de mult, dar apoi uitase de ea. S-a cufundat în lectură. Cartea era deja terminată, iar timpul până la întâlnirea cu Timofei mai era de peste o oră. Liza a deschis harta pe telefon și a văzut că de la căminul ei până la biroul lui trebuie să meargă pe jos aproximativ 40 de minute, iar pe drum era un parc. I-a scris lui Timofei un mesaj că se va plimba puțin, iar la ora stabilită se va prezenta la biroul lui. A vrut să-l sune, dar a decis că nu merită să-l distragă. A verificat încă o dată că în cameră totul este în ordine și a ieșit, fără să uite să închidă ușa. Timofei era complet absorbit de muncă. Se străduia să nu se lase distrat de stimulii externi. Voia să termine munca mai devreme, pentru a o lua pe Liza, poate că chiar ar reuși să se oprească undeva să mănânce. Era ciudat, nu se văzuseră decât câteva ore, iar el deja se simțea dor de ea. Poate că astăzi ar trebui să încerce să vorbească? Să-i spună că nu mai poate așa, că poate ea îi va da o șansă? Îi era frică. Dar dacă refuză? Dar dacă îi va fi jenă să refuze? Acum între ei există măcar această prietenie. Poate să o vadă în fiecare zi, să vorbească cu ea despre orice. Ea râde la glumele lui, gătește împreună cu el când vine în vizită, îi oferă încredere totală. Deodată, după ce își va exprima sentimentele, ar putea să piardă totul. În cele din urmă, munca a fost terminată. S-a uitat la ceas. Wow, cât de târziu e! Probabil că Liza deja așteaptă.
A luat telefonul în mână pentru a o suna, a se scuză și a-i spune că vine. Pe ecran a apărut un mesaj necitit de la Liza. Timofei l-a deschis și s-a înghețat. Salut! Mi-e plictiseală să stau în cameră. Am decis să mă plimb până la biroul tău. Pe drum este un parc. Mă voi plimba puțin pe acolo. Dar la ora stabilită te voi aștepta pe banca de la birou. Te pup, Liza. Parcă pe care ea se pregătea să meargă, nu avea o reputație prea bună. Era greu să-l numești parc, mai degrabă o bucată de pădure abandonată în mijlocul orașului. Copacii nu mai fuseseră tăiați de mult, aleile nu mai fuseseră curățate. Chiar și într-o zi însorită, acolo era întuneric, iar mulți alcoolici, drogatii și alte persoane dubioase și aleg acest parc ca loc de întâlnire. Acolo nu era loc pentru o tânără atrăgătoare. Timofei a ieșit din birou ca un om speriat. Fără să aștepte liftul, a coborât pe scări, aproape că a alunecat pe treptele abia spălate, a trecut pe lângă paznicul surprins și a ieșit afară. Banca pe care ar fi trebuit să stea Liza era goală. A înjurat și a alergat spre mașină. A mers pe ruta pe care ea ar fi trebuit să o urmeze. Se uita cu atenție la trecători, încercând să găsească o mică siluetă feminină cu o podoabă de păr roșu, dar nu era nimeni care să semene cu Liza. Timofei se înjura în gând. De ce a ratat mesajul ei? De ce nu a prevăzut că îi va fi plictisă și va merge pe jos? Trebuia să o protejeze de tot ce e rău în lume. Dacă îi se întâmplă ceva Lizei, nu și-ar ierta niciodată. În cele din urmă, Timofei a ajuns la acel parc, a ieșit din mașină și a alergat. Se întâlnea cu grupuri de adolescenți, oameni care plimbau câini cu animalele lor fericite, bărbați ușor beți și neîngrijiți. Tim a traversat întregul parc, dar Liza nu era nicăieri. Deodată, și-a dat seama că poate să o sune. Ciudat, de ce nu i-a venit această idee simplă mai devreme? Probabil că toată frica pentru ea i-a deconectat complet creierul. Cu mâinile tremurânde a format numărul ei, auzind tonuri lungi. Timofei a ascultat. Undeva nu foarte departe de el, din spatele arbuștilor, se auzea o melodie delicată a unui apel, era cu siguranță telefonul ei. Ca un animal sălbatic, s-a aruncat spre sunet, pregătit să se lupte cu zeci de huligani care o înconjurau. Liza, care căuta în geantă să scoată telefonul căzut pe fund, a fost pe cale să strige de frică când o umbră înaltă și neagră a sărit asupra ei din spatele arbuștilor. Tu? A întrebat ea cu o voce tremurândă, recunoscându-le pe prieten. Liza. A respirat el cu greu, apucând-o de mâini. Fața lui Timofei era palidă, pe tâmplele lui curgeau șiroaie de transpirație, iar cămașa de pe piept și spate era de asemenea umedă, ca și cum ar fi fugit de cineva. Băiatul respira greu, dar pe fața lui era o ușurare. Ce s-a întâmplat? A întrebat cu prudență Liza, el respira adânc și rapid, calmându-se treptat. M-am speriat atât de tare pentru tine, a spus în cele din urmă Timofei. Am crezut că ți s-a întâmplat ceva. Abia acum Liza a realizat că, probabil, a trecut deja mult timp. Oh, îmi pare rău, a spus ea, scuză-mă, trebuia să te aștept lângă birou, dar aici e atât de bine. M-am lăsat dusă de val și am uitat de timp. Apoi am văzut niște veverițe și am mers să le privesc. Bine, aici? Prietenul a privit-o ciudat. Da, a confirmat Liza nedumerită. El a zâmbit și deodată a tras-o la el, îmbrățișând-o strâns. Mai speriat de moarte. Era bine și cald în brațele lui și nu-i venea deloc să plece. Dar de ce te-ai speriat? A întrebat ea. Timofei a suspinat, ca și cum ar fi trebuit să explice lucruri foarte evidente. Încă întregi. O fată tânără și frumoasă, singură seara în parc. Nu sunt singură, aici sunt mulți oameni. Tim a dat din ochi și a suspinat. Nu mai am puterea să mă cert cu tine. Să mergem? Să mergem. Au mers pe aleile parcului spre mașină. Fiecare avea o mulțime de întrebări în minte, dar niciunul nu îndrăznea să înceapă conversația. Cum îți merg lucrurile la universitate? A întrebat Tim, când mergeau spre casă, pentru a sparge tăcerea. Bine, a răspuns Liza, am fost acceptată cu succes în anul 2. Felicitări! Mulțumesc! Din nou tăcere. Deodată, Timofei a auzit cum ea respiră zgomotos și greu. A aruncat o privire din colțul ochiului și a văzut că obrazii ei s-au înroșit. Ești bine? A întrebat el foarte bâlând. Dar, a itat Liza,
A așteptat câteva secunde și a spus cu o voce ciudată: "Îți imaginezi, Svetlana Anatolievna, decanul meu, mi-a spus astăzi un lucru uimitor." Timofei nu a înțeles nimic, dar, pentru orice eventualitate, a dat din cap și a întrebat ce lucru. "Am vorbit despre tine. A fost neașteptat." "Oh, nu-mi vine să cred." "Da." Liza a suspinat din nou zgomotos. "I-am spus că am un prieten minunat care face totul pentru mine." Timofei s-a prins de volan cu degetele atât de tare încât articulațiile i s-au făcut albe. "Da," a confirmat el sec. "Ai un astfel de prieten." Liza, fără să-și desprindă privirea de mâinile lui, a continuat. "Svetlana Anatolievna mi-a spus că așa ceva nu se poate, că un simplu prieten nu va face atât de multe." El și-a strâns buzele. "Ei bine, acum sau niciodată." Cu o voce cât mai calmă a spus: "Se pare că decanul tău este o femeie foarte deșteaptă." Liza s-a îmbujorat. I s-a părut chiar că mașina a devenit mai cald. Dar fata nu a spus nimic, iar el a continuat: "Pentru mine ești mai mult decât un prieten. Te iubesc, Liza, de mult timp." Liza a plecat privirea și a spus încet: "De ce nu mi-ai spus asta niciodată până acum?" El a ridicat din numeri. "Cum? Dacă tu tot timpul spui că eu sunt doar un prieten pentru tine, nu am vrut să mă impun cu dragostea mea." Ea a tușit nesigur și a spus: "Credeam că tu spui tot timpul că eu sunt doar o prietenă pentru tine." El a înghețat, procesând cele auzite, apoi a întors brusc volanul într-o parte, iar mașina s-a oprit pe marginea drumului. Timo privea direct în față, ca și cum ar încerca să-i citească toate gândurile. "Ce înseamnă asta, Liza?" Ea a făcut o inspirație profundă, a închis ochii, iar apoi, hotărându-se, a deschis ochii și s-a uitat la el. "Și tu ești pentru mine mai mult decât un prieten. Te iubesc." "Liza." Inima lui bătea nebunește. Tim a râs. "Ce proști suntem noi." Liza nu a avut timp să reacționeze, iar el deja i-a cuprins fața cu mâinile și a sărutat-o pasional și bâlând. S-a decis că nunta va avea loc la sfârșitul lunii august. Zilele erau foarte calde atunci. "Avem tineri buni," a spus Anna Maximovna, legănându-și strănepotul în brațe, "sunt sănătoși. De obicei, în această perioadă deja vin primele înghețuri și ziua plouă sau bate vântul, dar uite, e cald ca în mijlocul verii." "Da," a confirmat Varvara zâmbind, "sunt buni." "Și voi când vă căsătoriți cu Vasile?" a întrebat soacra. Varvara s-a îmbujorat. "De ce să ne grăbim? Ei sunt tineri?" Ei bine," a spus soacra. "Totul este pregătit?" a întrebat Varvara, trecând la subiectul actual. "Ar trebui să fie." Femeile și-au ridicat capul, pentru că au auzit cum s-a scârțâit poarta. Vasile a intrat în curte. "Așadar, drăguțelor mele," s-a adresat el Annei Maximovna și Varvarei, "totul este pregătit. Oaspeții încă nu sunt aici." "Oh, parcă le-ar lua mult timp. Nu-mi place când întârzie." "Știu, dragă, dar mai sunt 30 de minute până la început." Înregistrarea a avut loc chiar în sat. Registratorul a spus că aceasta este cea mai neobișnuită nuntă a ei. Sărbătoarea a fost organizată pe o mare poiană deschisă, care se afla chiar la marginea satului. Acolo au fost puse mese, scaune și un arc imens împletit, decorat cu flori de câmp. Liza a fost îmbrăcată într-o rochie ușoară din dantelă împletită, iar părul ei era desfăcut, cu doar câteva bucle ușor aranjate. "Nu trebuie să te machiezi prea mult," a spus Irina, care era coafeză și vizagistă în acea zi. "Să subliniem puțin ochii tăi mari și genele, și va fi perfect." Liza a zâmbit. "Sunt atât de fericită că ești cu mine în această zi." Prietena a deschis ochii cu uimire. "Cum altfel? Ești cea mai bună prietenă a mea. Și tu ești a mea." "Serios?" Irina a zâmbit șiret. "Credeam că până în ultimul moment îl vei considera pe Tim prietenul tău." Liza a râs. "Lasă-mă! Nu mă voi opri să te tachinez cu asta, deși și el este bun." "Ei bine, totul s-a desfășurat perfect." "Așa este." Irina a terminat machiajul, s-a ridicat și s-a admirat în oglindă. "Ești perfectă." Liza s-a uitat în oglindă. "Ești o vrăjitoare, Irina. Nu e greu să fii așa când machiezi un astfel de soare."
Ceremonia de căsătorie a avut loc cu succes. Locuitorii satului au rămas încremeniți, ascultând vocea profundă a ofițerului de stare civilă, care rostea un discurs despre dragoste și familie. Sunt de acord, a răspuns Liza la întrebarea adresată ei și s-a uitat la fostul ei cel mai bun prieten, iar acum soț. Sunt de acord, a spus Tim, vă declar soț și soție, a pronunțat solemn ofițerul de stare civilă și a adăugat mai bâlând. Puteți să vă sărutați. Cineva din rândul invitaților a strigat deja cu bucurieci amărăciune. Amărăciune! Și au început să strige din toate părțile. Desigur, s-au sărutat. După câteva minute, toți s-au așezat la masă. A început tradiționala nuntă de sat. Au rupt o vacă și au cântat melodii, au rostit toasturi. M-am temut când îmi imaginam cum va decurge la noi, a spus Liza în șoaptă soțului ei. De ce? A întrebat el cu uimire. Nu știi? Ce nu știu? Îmi pare rău. Am puțin experiență în nunțile de sat, așa că e greu să-mi dau seama ce te așteptai. Liza a suspinat, iar soțul a râs. Cum nu m-am gândit? Desigur. Dar, deocamdată, totul părea bine. Sper că așa va rămâne. Ei bine, dacă e ceva, avem câțiva muncitori aici, care au schimbul mâine, așa că nu beau astăzi, vor ajuta, în caz de ceva. Exact, am uitat. A zâmbit Liza. Tu și tatăl tău ați reușit să spargeți sistemul satului. Nu noi, ci regulile stricte și condițiile de muncă decente. Au vorbit la fel de ușor și calm ca întotdeauna. Se părea că, după nuntă, nimic nu s-a schimbat în viața lor. Puteau să comunice la fel de ușor și relaxat unul cu celălalt. Poate pentru că erau atât de absorbiți unul de celălalt, încât nu au observat că atmosfera s-a schimbat. Uitați-vă cine vine! A exclamat cineva dintre invitați cu un șoaptă tare. A început un murmur. Invitații au început să se privească unii pe alții. După un timp, și Liza cu Tim au realizat că se întâmplă ceva. Spre poiana lor se îndrepta o persoană. Era un bărbat în uniformă militară. Judecând după mersul său clătinat, era beat. Fața lui era roșie, iar mâinile strânse în pumni. Tu! A strigat el tare, arătând cu degetul spre Liza, ea s-a oprit. În prima secundă nu a înțeles cine este acest om, dar când a văzut privirea lui feroce, a început să înțeleagă. Egor? A întrebat ea cu uimire. Și s-a ridicat. Nu ai așteptat, nu? Egor tremura, părea că este gata să se arunce asupra ei. Cum ai putut? A trecut doar un an, iar tu ești deja căsătorită, iar mie mi-ai jurat că mă iubești, nenorocită. Timofei s-a ridicat. A spus calm, privind direct în ochii lui Egor, acesta a scos un sunet și s-a uitat la el. Deci, tu ești mirele? Consideră-te deja soț. Egor a dat din cap. Chiar așa? Știu eu despre tine, bogătașule. Bogătașule, nu a negat Timofei. Deci, te-ai vândut pentru bani, i s-a adresat Egor Lizei. A simțit cum îi este amar în gură acum. Chiar ai iubit-o vreodată? Cere-i scuze, a spus Tim lui Egor, la fel de calm. Acesta a hârșit. Oameni buni, priviți la asta. S-a adresat tuturor invitaților. Toți se uitau diferit, unii cu frică, alții cu curiozitate. Vasile stătea încordat, gata să se ridice în apărarea fiului său în orice moment. Îl ținea doar Varvara, care i-a pus cu grijă palma pe a lui. Șefule, nu te îngrijora, i-a spus în șoaptă unul dintre muncitori, nu-i vom permite să strice nunta. Dacă se aruncă la bătaie, îl vom dobor la pământ și îl vom imobiliza. Vasile s-a simțit puțin mai liniștit, iar Egor a continuat. A plecat, deci, în armată. Doar pentru un an. A plecat, gândindu-se că fata lui credincioasă mă va aștepta, iar ea, uite ce a făcut. Și nu au trecut nici câteva luni, iar ea deja se încurcă cu altcineva. Invitații au început să murmure. Timofei a vrut să se ridice de la masă, dar Liza l-a prins ușor de mână. Toate acestea sunt adevărate, a spus ea calm. Egor nu se aștepta la asta și a tăcut câteva secunde, iar fata a continuat. Am fost îndrăgostită de tine vara aceea. Am crezut că între noi este ceva serios. Așa a fost, a strigat Egor, dar în vocea lui era deja mai puțin încredere. Liza a dat din cap mulțumită și a continuat. Apoi am aflat că nu eram singura ta iubită. Femeile de la masă au auit, iar apoi s-a auzit cum cineva dintre ele a șoptit tare, da,
Toată lumea spunea că este un cuceritor. Liza a zâmbit. Și mai știu că ai o femeie și 2 copii. La mese deja se făcuse zgomot. Egor părea că nu știa unde să se uite. Evident, nu se aștepta ca Liza să știe asta. Ți-am scris o scrisoare, te-am rugat să ne explici, dar nu mi-ai răspuns. După asta, îndrăznești să vii la nunta mea și să faci pretenții? A tăcut, s-a făcut liniște. Toți se uitau la Egor, acesta s-a uitat speriat în jur, așteptând evident un fel de sprijin, dar în jur toți se uitau cu dezaprobat. Du-te de aici, mirele, a spus cineva dintre invitați cu dispreț. Ce ai inventat? Să mai arunci și cu noroi pe fata noastră. A strigat indignată o femeie. Nu ești în stare să-i atingi nici măcar degetul mic. A strigat cineva al treilea. Du-te de aici. Pleacă în satul tău. Nu uita să-ți vizitezi soția și copiii. Și pe celelalte amante. Vocile se înghesuiau din toate părțile, invitații s-au ridicat, gata să o apere pe mireasă și să-l alunge pe oaspetele neinvitat. Lasă-mă în pace! A strigat Egor și a alergat în direcția satului. Câțiva bărbați au mers după el. Vasile s-a uitat la muncitorul care liniștea, ei nu-l vor lovi. Acesta a zâmbit. Bine, doar puțin. Văzând privirea severă a șefului, a suspinat și s-a ridicat. Bine, bine, voi merge să mă asigur că nu exagerează. Ei bine, hai, micuțule, trăște-te la tăticul tău, a spus Liza cu bâlâândețe. Fiul a ridicat privirea spre ea și a privit-o cu ochi rotunzi și strălucitori. Trăște-te, a repetat Liza, Timofei a zâmbit. El stătea la capătul opus al covorului lung și pufoș, în mijlocul căruia stătea micuțul. Chemă-le, a cerut Liza, Tim a zâmbit. Fiule, vino la mine, a spus el și a fluturat mâinile. Copilul s-a uitat la el cu interes, s-a gândit, iar apoi a început să se tărască spre el. Ce surpriză! A exclamat Liza, Tim a râs. Așteaptă, acum mai vezi ceva. Copilul a ajuns cu ușurință la tatăl său, care stătea pe covor și și-a pus palmele mici pe genunchii lui, sprijinindu-se de ei. El nu a făcut asta în fața mea, a spus Liza în șoaptă, temându-se să nu-l sperie. Între timp, fiul deja se cățăra cu hotărâre și, în cele din urmă, s-a ridicat în picioare. Tim, desigur, l-a ajutat, sprijinindu-le cu mâinile, dar totuși, micuțul stătea în picioare aproape singur. Asta am învățat, că tu erai ocupată, a spus Tim, am vrut să-ți facem o surpriză. Ați reușit. S-a ridicat, s-a dus la soțul și fiul ei și s-a așezat lângă ei, apoi i-a îmbrățișat pe amândoi. Fiul a început să chicotească de bucurie, iar Tim a zâmbit. Ei bine, mămico, hai să mergem la bunica și bunicul. Da, a spus Liza, ca și cum s-ar fi trezit, trebuie să-i ajutăm să pună masa. Au ieșit din casă, Tim ținea fiul în brațe, iar tia nu era departe, la vecini. Oh, în sfârșit ați venit! Unde este nepoțelul meu cel mic? S-a auzit vocea bunicii Anna, a apărut în ușă și a luat micuțul Grișa din brațele tatălui. Dar unde este cel mare? A întrebat Timofei. Aici sunt eu, tata. Spre ei a sărit un băiețel de vreo 5 ani. Eu și bunicul l-am jucat șah. A raportat el cu entuziasm. Timofei i-a mângâiat pe cap pe Nikita. Ce surpriză! M-a învățat doar de la 12 ani să joc șah. Și ce folos? A răsunat din adâncul casei vocea lui Vasile. Așa că încă nu știi. Iar nepotul are un talent evident. Liza a zâmbit și i-a strâns încurajator mâna soțului. Ei bine, băieți, destul cu certurile, a spus cu severitate Varvara, apărând în ușă. Își ținea mâna pe burtica ei mare și, văzând-o, Liza a zâmbit din nou. Hai, mamă, te ajut. Femeile au mers în bucătărie. Cum te simți? A întrebat Liza, Varvara a ridicat din umeri. Normal. Desigur, cu tine a fost mai ușor. Ce s-a întâmplat? A întrebat fiica îngrijorată. Varvara a râs. Nu, nu te îngrijora. Sarcina decurge bine. Desigur, la 20 de ani este mult mai ușor decât când ai trecut de 40. Ești minunată, a spus Liza și a sărutat-o pe obraz. Varvara s-a făcut roșie. Apropo, a spus Anna Maximovna, intrând în bucătărie, voi ați fost astăzi cu Vasile în oraș. Ce v-au spus la ecografie? Varvara a zâmbit.
Este fetiță. În sfârșit! Au strigat în cor soacra și fiica. Altfel, ai nebunit cu acești băieți. A adăugat deja de 2 ori străbunica Ania, Varvara a râs, Vasile a spus de asemenea că se aștepta la o fetiță, iar tu însăți. A ridicat din umeri, aș fi fost fericită în orice caz. Dar, probabil, da, cu o fetiță va fi mai ușor. Ei bine, a spus Anna Maximovna. În timp ce toți cei 4 băieți și-au găsit cu ce să se ocupe, haideți să ne apucăm de gătit. Da, a spus Liza, deja sunt 8 ore. Apoi, femeile s-au concentrat un timp, spălând și tăind legumele, umplând curcanul, așezând fructele într-o vază mare, punând șampania la răcit și ocupându-se de alte treburi premergătoare anului nou. Prima care a întrerupt tăcerea a fost Varvara. Îți amintești, a spus ea, cum am întâmpinat toate anii noi noștri cu câțiva ani în urmă. Anna Maximovna a zâmbit. Desigur, ne amintim. Întotdeauna în 3, în căsuța voastră mică. Liza s-a alăturat amintirilor. Bunica făcea întotdeauna tort de miere și plăcinte cu varză și cartofi. Seara venea la noi deja tăiam salate, coceam pui, fierbeam cartofi, tu ne ajutai întotdeauna. Apoi, la miezul nopții, ne așezam la masă, ne felicitam unii pe alții, schimbam cadouri. Apoi ieșeam și ne uitam la artificiile pe care le lansau vecinii. Ne întorceam acasă și schimbam canalele, găsiam un film bun și îl vizionam până dimineața. Bunica rămânea cu noi până dimineața, a spus Liza. Îmi plăcea atât de mult. Pe 1 ianuarie ne trezeam târziu și beam ceai cu plăcintele și tortul bunicii. 3 generații de femei se priveau zâmbind una pe alta, în bucătărie era cald și confortabil. Nu m-aș fi putut gândi atunci că, în câțiva ani, familia noastră va fi atât de mare, a spus Varvara. Anna Maximovna a zâmbit. Sunt foarte fericită pentru voi, fetele mele dragi. Și acum, când am 2 strănepoți, iar în câteva luni se va naște o altă nepoată, mă bucur de fiecare zi. Și eu sunt foarte fericită, a spus Liza, mâncarea a fost gata într-o oră. Ei bine, e gata, a spus Tim, aruncând o privire în bucătărie. Aproape, s-a întors Liza spre el. Ne este foame, i-a spus soțul. A ce mâncători, a suspinat bunica. Haideți să ajutăm. Eu sunt gata. Și eu. A apărut în ușă Nikita. Toți au început să ducă farfurii cu mâncare în sufragerie, unde focul din șemineu era deja aprins, bradul era împodobit, iar masa era acoperită cu o față de masă albă din in. Singurul care a fost scutit de a pune masa a fost Vasile, pentru că ținea în brațe cel mai mic nepot. În cele din urmă, toți s-au așezat la masă, bărbații lăudau cu voce tare mâncarea delicioasă, lăudând femeile. Primul s-a ridicat Vasile. Vreau să rostesc primul toast. Sunt recunoscător acestui an pentru tot ce s-a întâmplat. De fapt, nu am de ce să mă plâng de viață. A privit pe toți cei prezenți și a zâmbit. Am un fiu minunat, o noră extraordinară și 2 nepoți iubiți. Și, desigur, cea mai iubită femeie din lume, cu care vom avea în curând o fetiță. Și, desigur, Anna Maximovna, care este cea mai bună soacră din lume. Anna Maximovna a zâmbit. Acest an mi-a adus multă fericire, la fel ca toate cele anterioare, și sper că în viitor vom avea și mai multe zile frumoase și luminoase. Ura! A strigat Timofei. Ura! Au strigat ceilalți de la masă. Au continuat să stea, să bea, să mănânce, să se felicite reciproc. Aproape de miezul nopții, Vasile s-a ridicat. Unde te duci, bunicule? A întrebat Nikita cu uimire. Vasile s-a întins și a căscat. Am îmbătrânit, mă duc să dorm. Bunicule! A strigat nepotul cel mare. Moș Crăciun vine în curând. Vei rata totul. Bunicul a ridicat mâinile cu tristețe. Ei bine, ce să-i faci? Îmi vei povesti despre el dimineața. Bine? Bine, a suspinat Nikita. Du-te să dormi. Bunicul a dat din cap și a plecat în camera lui. Grisha părea că și el adormea deja. A spus Liza, mă duc să-l culc. A ieșit ușor din cameră. Când vine Moș Crăciun? A întrebat Nikita. Bunica s-a uitat serios la ceas. În 15 minute. Nepotul a strâmbat din nas. De unde știi asta? Anna Maximovna nu s-a simțit deloc jenată. Vine la noi în fiecare an. Avem o înțelegere. Dar nu mă amintesc anul trecut. Atunci dormeai,
a explicat Timofei. Bine, Nikita și-a strâns buzele și a pus o altă întrebare. Cum reușește Moș Crăciun să viziteze pe toată lumea într-o singură noapte? Magie, a răspuns Anna Maximovna cu aceeași încredere. Chiar în acel moment s-a auzit un bătaie la ușă. Este el, a strigat Nikita. Du-te să vezi. Băiatul a alergat spre ușă, iar adulții, zâmbind, s-au îndreptat după el. Din cameră a ieșit Liza, care îl culcase pe Grisha, și s-a alăturat celorlalți. Bună, Nikita! S-a auzit din hol o voce masculină. M-ai așteptat? Da, a răspuns băiatul cu bucurie. E bine. Moș Crăciun a scuturat zăpada de pe cizme, a bătut cu mănușile și s-a așezat pe un scaun în coridor. Hai să-mi spui cum te-ai comportat anul acesta. Bine, a răspuns Nikita cu încredere. Merg la grupa pregătitoare a grădiniței, ajut tatăl și bunicul la fermă, iar mamei îi ajut cu fratele mai mic. Bunica m-a învățat să citesc, iar cu străbunica coacem împreună plăcinte. Moș Crăciun zâmbea cu bâlâândețe. E bine. Văd că ești un băiat bun. Iată un cadou pentru tine. A scos dintr-un sac roșu imens o cutie mare. Mulțumesc, Moș Crăciun. Apoi copilul s-a gândit și a adăugat. Poate că ai putea să rămâi cu noi să bem ceai, căci ești, probabil, obosit? Mi-ar plăcea, Nikita, dar nu pot. Am multe de făcut. La revedere! Curând după ce magicianul a plecat, Vasile s-a întors la masă. Se pare că am dormit puțin, a anunțat el cu energie, iar acum e timpul să schimbăm cadourile. Nepotul cel mare s-a uitat la el cu suspiciune, dar nu a spus nimic. Moș Crăciun mi-a dat deja un cadou, a anunțat el, iar voi să vă ocupați de restul. Liza stătea pe genunchii soțului ei, îmbrățișându-le de gât cu un zâmbet, privindu-i pe aceștia. Dar tatăl tău este de fapt un magician, a spus ea gânditoare. Timofei a ridicat sprâncenele. De ce? Dacă nu ar fi inventat să se mute în satul nostru, nu ar fi fost nimic din toate acestea. Tim s-a afundat cu nasul în umărul soției și a sărutat-o pe gât. Ai dreptate. Nu m-am gândit niciodată la asta. Deci, mi se pare că există un concept numit destin. Chiar dacă nu ar fi fost așa, tot te-aș fi întâlnit cândva, de exemplu, după câțiva ani. Liza a zâmbit. Când aș fi fost căsătorită cu Egord, soțul s-a încruntat și a îmbrățișat-o mai strâns. Nu mai menționa acest nenorocit. Doar gândul la el mă face să vreau să merg în satul vecin și să-i dau o lecție. Taci, taci, a spus Liza, surprinsă de atitudinea combativă a soțului. Nu trebuie să mergi nicăieri, mai ales de anul nou. Bine, a fost de acord el repede, dar mâine. Deși Liza știa că glumește, nu voia să verifice asta. El s-a mutat de mult. Se pare că undeva la nord. Tim a ridicat sprâncenele. De unde știi? Mi-a spus Valentina. Ei bine, bine. A eitat, dar totuși a întrebat. Știe despre Nikita? Liza a suspinat. Poate că bănuiește, totuși este un sat, zvonurile circulă întotdeauna, dar fie nu-l interesează, fie consideră că tu ești tatăl copilului. Soțul l-a îmbrățișat-o mai bine. Eu sunt tatăl lui Nikita, a spus el ferm, și nu-l voi da nimănui. Liza a simțit că lacrimile îi stăteau pe ochi și și-a ascuns fața în părul lui. Tati! S-a auzit vocea băiețelului. Cum știe Moș Crăciun că am vrut o navă spațială? A agitat cutia cu constructorul. Eu ți-am spus despre asta doar ție. Timofei a ridicat din umeri. Ei bine, probabil că asta se datorează faptului că el este magician. Fiul s-a strâmbat cu suspiciune. Bine, și a fugit să-și adune noua jucărie. Prea deștept crește, a spus Tim Lizei. Da, anul viitor cu siguranță va bănui. Vasile și Varvara s-au apropiat de ei. Ei bine, tu, până la miezul nopții, ai fost sigur că Moș Crăciun este real, a spus Vasile. Dar nepotul va fi mai isteț. Oh, tata, dar nu exagera, până la 11. Iar Liza a bănuit la 5 ani. A spus Varvara zâmbind. Desigur, a spus Liza, pentru că Moș Crăciun avea ochii și mâinile bunicii. Anna Maximovna a zâmbit, fără să creadă că este atât de important până la ce vârstă copiii cred în minuni. Cel mai important este să ai alături oameni dragi care le oferă aceste minuni. Ai dreptate, ca întotdeauna, a spus Varvara. Eu nu mai credeam în minuni, dar Vasile mi le-a oferit.
S-a uitat la soțul ei, acesta a dat din cap. Tu ai devenit minunile mele. A pus mâna pe burtica ei. Hai să bem ceai, a propus Anna Maximovna. Dacă este cu tortul vostru, atunci cu siguranță.